În această seară, la Capriciile iubirii, Sebastian este extrem de supărat pe atitudinea doamnei Mihaela, ce i-a reproșat. Nu vă simt imparțială deloc, să știți. Cum adică imparțială? În ceea ce privește situația asta. Simți că e puțin Nu partea simt, așa Roxanei? este. Eu nu mai am nicio treabă. Așa, și ce? Și mi se pare, nu știu, mi se pare așa că încă insistați parcă ca și cum dumneavoastră încă vă doriți ca eu să revin acolo. Claudia, Sfânta Pământului, crede-mă că eu nebunesc aici. Păi nu nebunești, trebuie să spui ce... Aici, nu! Giulia a plâns din cauza Claudiei. Ce i-a povestit lui Alexandru? Calmează-te, te rog, puiule. Giulia, te rog, nu te mai pune la suflet, pentru că tu știi cum ești tu și asta e tot ce contează. De ce vrei să faci pe altcineva să se simtă bine dacă tu așa ești? Concurenții s-au jucat adevăr și provocare. Ce adevăruri i-au ieșit la iveală? E adevărat că ai făcut ce ai făcut, doar ca să se... Ca-ți despartă Sebastian de Roxana. Adică provocare vrea. Așa mi-a zis mie. Crezi că noi doi vom fi împreună? Băi! E adevărat că ți-a mai trecut un pic de Diana? Da. Alexandru și Giulia au împlinit prima lor lună de relație. Cum au sărbătorit? Ai emoții. Nu înțeleg de ce... Trec emoțiile și ziceai de mine. De dragoste adevărată. Nu știu ce mi-ai făcut. Surpriză! Mai multe aflăm imediat la Capriciile iubirii. Capriciile iubirii. Bună seara, dragi telespectatori, și bine v-am găsit la Mireasa Capriciile iubirii. Începem ediția de astăzi altfel. Altfel pentru că în acest moment vreau să vă spun că simt fetele mai unite ca niciodată. Au lacrimi în ochi și sunt foarte emoționate. Larisa urmează să-și ia la revedere de la fetele cu care a stat în casa Mireasa. Cât, Larisa? O lună și 2 săptămâni? Da. Cam atât. Dar să invităm și pe băieți. Ia să vedem. O să mergem să deschidem. Hai, David, să deschidem ușile. Ia să vedem dacă mai știu să fac asta. Ia uitați, dragilor, chiar în acest moment deschidem ușile. Băieții sunt foarte liniștiți, nu știu ce fac. Ia să vedem. George, Marian, haideți, dragilor. Să știți că am venit să fac sport cu voi aici acum. Da? Sunteți pregătiți? Bine, dragilor, vreau să vă spun că am deschis ușile casei ca să vă puteți lua la rămas bun de la Larisa. Larisa, care este foarte emoționată. Vine aici lângă noi. Uite, ce simți să le spui acum telespectatorilor? Că vă mulțumesc pentru tot parcursul meu aici, cât și persoanele minunate de aici. Chiar a fost ceva foarte frumos pentru mine. Larisa, ești o fată foarte frumoasă, ești olteancă de-a mea. Eu sunt convinsă că tu o să-ți găsești calea, drumul, vei avea foarte mult succes, pentru că tu nu ești doar frumoasă, ești o fată foarte inteligentă și cu minte. Și să știți că în platou ne așteaptă și invitații. În această seară o avem alături de noi pe Paula Chirilă, pe Andreea Primera și pe Petra Dumitru. Așa că vreau să trăim în acest moment alături de voi, să vă luați rămas bun. Vrem să le transmitem live de aici telespectatorilor. Am încercat să fim și pe TikTok, dar am avut o mică problemă tehnică, sperăm să o rezolvăm. Vă las să vă bucurați de acest moment emoționant și haideți să vedem ce îi spuneți Larisei. Uite, George, tu ai fost băiatul cu care Larisa a fost în cunoaștere. Și vreau să spun că îmi doresc să-ți găsești fericirea și să fii iubită. Mulțumesc. La fel și eu ție. Mulțumesc și eu. Ia să vedem, văd bine, David, cumva Sebastian se ține de mână cu Nu îmi spuneți că nu văd bine. Deci, Amalia, am prins un moment, scuză-mă, Larisa, dar... Eram Așa se țin amicii? Nu. Nu? Nu. Dar, bine, nu știu, ne spuneți voi mai multe. Bine ai revenit și tu, Diana. David, să filmăm puțin și pe Diana, pentru că ia uitați-o cu Marian aici. A avut loc și primul sărut? Vreți să aibă loc acum? Nu, zic să fie momentul Larisei. Larisa, vreau să te întreb, de cine o să-ți fie cel mai dor? Dintre fete sau... Dintre băieți. Dintre băieți, cred că de toți, pentru că cu toți m-am înțeles super bine, atât cât am vorbit, nu foarte mult, dar destul de ok. Dintre fete cu Roxana, Alice și Roxy.
Cu ele am înțeles și mai mult și mai bine, am vorbit și efectiv de toate. Bine, pentru că aș vrea ca telespectatorii să nu ne vadă doar pe noi, uite, să nu fim egoiste, să apărăm doar noi. Aș vrea să te întreb, Roxana, ce simți acum că, uite, pleacă una din fetele de care tu ai fost foarte apropiată, Larisa? Într-adevăr, astăzi va pleca din casă Larisa, o fată de care m-am apropiat foarte tare și care mi este dragă, m-a fost mereu dragă de la început și până acum. Astăzi chiar am plâns în cameră pentru că pleacă și mi-am spus niște mici opsuri. Și o să-mi pare foarte rău că nu sunt în casă, sincer. Am avut multe momente împreună, totdeauna am mâncat împreună, de exemplu. Larisa, astăzi spuneai la un testimonial la Mireasa, într-un testimonial la Mireasa, că sunt foarte mulți oameni împotriva ta, sau asta simți în acest moment. Cum te simți acum că pleacă una din fetele care ți-a fost aproape și rămâi din ce în ce cu mai singură? Așa, într-adevăr, persoanele dragi mie, cam una după alta pleacă, dar astăzi a venit înapoi o persoană care contează foarte mult, Diana, de la început mi-a fost alături, dar sunt foarte tristă pentru Larisa mea, care vom rămâne foarte apropiate. Dar, fetelor, o să vă las să trăiți acest moment, pentru că vă văd foarte emoționate și nu vrem să vă mai adresăm întrebări, dar înainte de a ne retrage în platou, aș vrea să vă mai întreb, uite, pe tine, pe Aliz, de ce credeți că publicul nu a apreciat atât de mult pe Larisa? Poate că pentru că a fost o fată foarte rezervată, mai timidă în locul ei, așa este ea ca persoană și de fire și din cauza asta nu prea au ieșit în evidență și din cauza asta a fost mai discretă, mai rezervată. Alice, părerea ta care este? Am aceeași părere, nu s-a lăsat văzută și poate publicul nu prea a observat-o în emisiune. Bine, dragilor, o să vă las să vă luați la revedere. Văd că majoritatea concurenților în acest moment au lacrimi în ochi. Vedeți ce înseamnă să fim aici între ei? Pe lângă faptul că trăim emoțiile la cote maxime, am mai remarcat și mici lucruri pe care nu le-am fi remarcat din platou. Nu-i așa, Sebastian? Bine, să vă lăsăm să vă bucurați de acest moment. Chiar dacă este o despărțire, eu vă recomand să priviți și partea bună a lucrurilor. Larisa se întoarce acasă. Larisa cu siguranță are inbox-ul plin de mesaje. O să vedeți că o să vă scrie Larisa, însă între timp aș vrea să vedem ce s-a întâmplat în gala de astăzi, cum s-a ajuns la acest moment și, bineînțeles, revenim cu toți concurenții din platou. Capriciile iubirii. Gala de astăzi a fost una plină de evenimente și răsturnări de situație, dar haideți să începem cu rezultatul cursei de eliminare. Ca de obicei, o să citesc procentele, da? Întrebarea a fost ce concurent doriți să eliminați de la Mireasa și procentele sunt următoarele: 4,55%, 4,71%, 10,75%, 37,87% și 42,11%. Procentul cel mai mare înseamnă și părăsirea casei Mireasa, 42,11%. Acesta sau aceasta aparține Danielei. Daniela, cu 42,11%, ai fost votată de către telespectatori să părăsești emisiunea. Hai să vedem ce au votat băieții, da? Băieții au votat un alt băiat, practic s-au votat între ei, care să părăsească emisiunea. Dar a fost un vot oarecum restrictiv, pentru că evident că i-am exclus pe cei aflați în cursa de eliminare. Așa că la vot au mai rămas Dorian, George, Sebastian și Daniel, da? Hai să vedem ce a votat Casa Băieților. Alan îl nominalizează pe George. Te rog, Alan. Nu, sincer, în ultima perioadă, de când am mai vorbit cu Larisa, l-am văzut cam cel mai... Nu am văzut că se apropia de nicio fată. Nu l-am simțit că își dorește neapărat să se apropie de vreo fată. Păi a invitat-o pe Roxy la munte, cum? Păi da, dar în același timp Roxy se simte atrasă de Dorian. Bine. Darius îl nominalizează pe
Daniel, te rog, Darius. Eu n-am votat pe corectitudine, am votat strict pe cu cine rezonez eu în casă și cu cine aduce mai bun. E argumentul tău, nu e de-aia cu l-am votat corect pe sau Daniel. incorect. Ok, deci practic tu nu rezonezi cu Daniel. Exact. George îl nominalizează pe Daniel. L-am votat pe Daniel strict pentru comportamentul lui de la intrarea în casă, care mi-a lăsat un gust amar. Ok, ai 2 nominalizări, Daniel. Alexandru îi dă votul lui George. 2 nominalizări și George, te rog, Alexandru. Da, am considerat că nu și-a dat frâul liber sentimentelor și în același timp a avut și foarte multe bariere legate de Larisa. Asta a fost părerea mea. Sebastian îl nominalizează pe Daniel. 3 voturi. Te rog, Sebastian. Nu-mi place deloc că în anumite situații Daniel încurajează comportamentul Claudiei, care tinde să fie foarte deplasat și nu cred atât de mult în cunoașterea lor, în relația lor. Daniel îl nominalizează pe George. L-am ales pe George pentru că nu are nicio interacțiune în casă. Marian îl nominalizează pe Daniel. Da, consider că Daniel nu este bărbatul potrivit pentru Claudia. Consider că ea l-a ales pe el doar pentru că nu a avut o altă opțiune în casă și de aceea l-am votat. Dorian îl nominalizează pe Daniel. Te rog, Da, eu Dorian. consider că are un impediment în a comunica și acest lucru va dăuna cumva casei în viitor, poate dăuna. Daniel, ești nominalizarea casei să intri în cursa de eliminare. În regulă. Te așteptai ca băieții să te voteze? Oarecum da. Deși ești într-o relație. Da, am așteptat. Și că am văzut că ei de obicei protejează casa, în general, protejează oamenii care sunt într-o relație. Da, am așteptam că ei oricum sunt un pic mai apropiați unul de altul și oricum s-au votat așa ca să fie cumva spre mine, nu spre ei, să dea unul spre altul. Doamnelor, domnilor, mama săptămânii, mireasa săptămânii și mirele săptămânii primesc în dar câte un aspirator. Începem ca de obicei cu mama săptămânii. Și aceasta este doamna Melinda. Felicitări, doamne! Mireasa săptămânii este Roxana. Felicitări, Roxana! Pe locul al 2-lea o găsim pe Daniela. Felicitări, Daniela! Mă bucur că rămâi, doar că o să plece altcineva. De plecat trebuie să plece cineva astăzi, o să vedeți. Hai să spunem și cine se află pe locul al 3-lea ca să terminăm cu topul fetelor. Pe locul al 3-lea o găsim pe Emma. New entry în topul fetelor. Felicitări, Emma! Aș vrea să anunț și fata care este pe ultimul loc, pentru că ea va pleca, da? Ea va pleca astăzi și fata care se află pe ultimul loc și va părăsi astăzi emisiunea, pentru că, așa cum vă spuneam, ne despărțim de cineva astăzi, este Larisa. Larisa. Îți mulțumesc că ai venit la Mireasa. Îmi pare rău că nu a fost așa cum ți-ai dorit. Te așteptai? Nu mi-am făcut așteptări, nici că nu plec, dar nici că o să stau foarte mult. Nu regret nimic, poate doar faptul că nu mi-a reușit ce mi-am propus, dar m-am bucurat de această experiență. Mă bucur și eu că ai fost ok aici la noi și sper din tot sufletul să găsești jumătatea afară. Hai să vedem care este topul băieților și începem ca de obicei cu mirele săptămânii. Și acesta este Darius. Felicitări, Darius, și avem pentru prima dată o schimbare. Pentru prima dată? Da. Ok, felicitări, Darius. Pe locul al 2-lea îl găsim pe Alan. Felicitări, Alan. Pe locul al 3-lea este Dorian. Felicitări, Dorian.
O să citesc și băiatul aflat pe ultimul loc, pentru că el va intra în cursă de eliminare alături de Daniel. Iar acesta este George. Eu am prezis lucrul acesta. Ai prezis, da? Am știut că cine o să fie eliminat o să fie în top și cine o să fie eliminat și eu o să fiu pe ultimul loc și o să fiu în cursa de eliminare. Da, cumva e o chestie previzibilă că s-a mai întâmplat. A fost o gală plină de emoții. Așa, cu suișuri și coborâșuri și mai avem ceva la final. Vor mai fi emoții pentru cineva. Pentru că în clipa aceasta aș vrea să o invit în Casa Mireasa pe Diana, care vine la invitația lui Marian. Te rog, Diana, hai ia-o în brațe, adu aici, hai să vedem. Vino încoace, Roxana, stai lângă mine aici, ca să stea ei unul lângă altul. Bine ai venit, Diana. Foarte pe scurt îți spun condițiile pentru care ai venit la Mireasa. În primul rând mă bucur să te văd, arăți foarte bine. Și eu mă bucur să fiu aici alături de voi toți. Ai sunat mult. Am emoții, mă ia cu lașin, da, am sunat foarte multe ori. Am făcut totul să fiu aici și mă bucur că am o șansă, noi avem o șansă să ne cunoaștem mai bine. Ia să-ți văd mâinile. Da, și mai bine. În primul rând că Marian nu este într-o cursă de eliminare după multă vreme. În sfârșit. În sfârșit. 13 zile, Diana. Da, 13 zile. Pentru 13 zile ești în Casa Mireasa. Capriciile iubirii. Da, dragilor, am revenit alături de concurenți și vreau să le spun bună seara și invitatelor. Ce faceți? Cum sunteți? Ați urmărit ediția de astăzi. A fost o gală foarte intensă, cu foarte multe momente care ne-au făcut așa să trăim ca un carusel de emoții, de la agonie la extaz și de la extaz la agonie. Da, bună seara! Bună seara, bine v-am găsit! Într-adevăr, a fost o gală cu foarte multe surprize și cu multă tensiune și cu surprize plăcute și cu multe emoții și acolo și acolo și cu lacrimi și de tristețe și de bucurie. Da, într-adevăr, și vreau să-i felicit pe concurenți pentru că au făcut față cu brio acestei gale. O gală destul de importantă pentru că au fost 5 concurenți în cursa de eliminare și, Darius, apropo, felicitări, Mirele Săptămânii, au fost schimbări majore în topul săptămânal. Chiar nu mă așteptam să spună Dorian, de-am stat capul pe Daniela, nu mă așteptam să zică Darius. Dar cum te simți acum în calitate de Mirele Săptămânii? Mă simt foarte bine, dar cel mai bine mă simt pentru că am rămas aici împreună cu Daniela. Asta contează cel mai mult. Sunt convinsă. Aș vrea să te întreb, Alan, cum ești? Ți-au trecut emoțiile? Încă mai am puține emoții, dar sunt mult mai bine acum. Felicitări și ție. Emma, ai intrat în topul săptămânal. Se pare că ai prins foarte repede în topul telespectatorilor. Mulțumesc, nu mă așteptam nici eu. Pentru mine a fost o surpriză plăcută și mă bucur că au și încredere în mine ca și părinții mei de altfel. Dar care este secretul? Cum crezi că ai reușit? Nu prea... Nu știu. Nu știu, probabil. Pare că într-un timp foarte scurt ați devenit un cuplu potent și competitiv. Cu siguranță transmite mai mult, transmite exact ceea ce simțim și publicului, mă gândesc. Cred că începe să se vadă de fapt care este puterea unui cuplu, care este forța unui cuplu aici în competiție. Pentru că atunci oamenii văd că voi ați venit, că aveți intenții serioase. Uite, e adevărat. A strâmtat Andreea. Să fie cu noroc. Să fie cu noroc. Uite, și voi de când ați devenit un cuplu ați urcat în top, voi la fel, Emma și cu Alan. Pe de altă parte, unii au intrat în topul săptămânal, alții au ieșit. Uite, cum este și cazul Amaliei. Amalia, ce crezi că s-a întâmplat? Mă așteptam, cum am și spus și în live, mă așteptam după conflictul cu Roxana. Am spus că poate și eu aș fi procedat la fel, în locul telespectatorilor. Crezi că au taxat telespectatorii reacția ta? Da, unii nu. Depinde. Având în vedere că Roxana se află pe primul loc și felicitări, Roxana, pentru asta, pentru a treia săptămână la rând, A treia săptămână, da, mulțumesc. Felicitări, uite că astăzi ți-ai luat și un aspirator. Nu-i rău. Da. Se pare că telespectatorii au văzut această situație în favoarea Roxanei și au empatizat foarte mult cu Roxana, având în vedere topul. Acum o să vedem și care sunt părerile telespectatorilor, pentru că suntem din nou live pe TikTok, așa că invit pe cei care sunt acasă și se
uite la noi pe Antena Stars, să intre și pe TikTok-ul oficial al emisiunii. Între timp, ia să vedem Dorian. Eu văd pe Claudia foarte tristă. Mai are puțin și plânge. Nu. Cred că mai degrabă șocată, nu știu. A plâns foarte mult, doamnelor. De mama focului. Da. Daniel se află... surprins, Daniel, de nominalizările băieților și de cursa de eliminare? Nu sunt surprins de ce au votat băieții, orice ar fi, oricum voi fi fericit și... Știi ce m-a surprins pe mine? Justificarea ta, Marian, că Daniel nu ți se pare un partener bun pentru Claudia. Da, Claudia a tot susținut calitățile concurenților de până acum și nu reiese nimic din aceste afirmații pe care le-a făcut ea până acum. Adică, la ce calități te referi? Nu știu, pe asta mă întreb ce calități a văzut în Dorian, Alexandru, în mine și cumva le vede în Daniel. Tu crezi că Daniel nu e pe nu e pe picior de egalitate, că voi sunteți mai presus decât el? Nu, el stă mai prost la capitolul calități? Consider că avem calități diferite. Așa. Și pe de altă parte am văzut-o foarte nehotărâtă în privința lui. Când? De fiecare dată. Poți să ne dai o situație ca să înțelegem? Pentru că am văzut foarte hotărât. Când s-au declarat într-o cunoaștere, Claudia a zis, cred că da. Când Daniel a spus tare și respicat un da hotărât. Și din asta eu consider că, și nu numai, dar chestii din acestea mici care cumva contează. Argumente sustenabile, e clar că nu are nicio treabă ce zice. Da, a fost părerea mea, nu... Da, asta pot să spun și eu, altceva nu pot să zic. Dar uite, de exemplu, acum starea Claudiei, cum ți se pare? Daniel, dacă poți să ajut pe Claudia cu șervetele, te rog. Că a plâns toată ziua de la plânge și în acest moment, Claudia. Vedem pe Claudia vulnerabilă, așa cum am văzut-o astăzi, și atunci mă imaginez că și cauza este suficient de importantă pentru ea, nu? Probabil, n-am să prea. Dar uite, Marian, și tu ești în aceeași situație, poate, o să fii cu Diana, pentru că voi e clar că în perioada următoare vă veți declara într-o cunoaștere. Dacă Daniel în viitorul apropiat ar vota similar, cum te-ai simți? Nici cum. Ar fi cu siguranță părerea lui și atât. Nu vreau acum să se înțeleagă că e tras la răspundere Marian pentru vot. Fiecare să voteze cum își dorește. M-am surprins, nu înțelegeam de ce. Că păreau mai mult niște argumente de ordine emoțional, așa, că băieții au argumentat altfel un pic. Și nu înțelegeam, zic, nu, o fi ceva în spate, dar acum îl văd ținându-se de mână cu Diana, nu e nimic. Aș fi putut aduce aceleași argumente ca și băieții, însă am vrut să vin cu ceva altceva. Special. Poate cu ocazia asta o să învețe și Claudia să fie puțin mai empatică și cu fetele și cu băieții. Claudia... Dar e o lecție dată Claudiei. Nu e o lecție, dar spun, poate învață ceva din chestia asta. Haideți să vorbim și cu Claudia. Claudia. Nu știu ce să zic în acest moment. Vrem să-ți dăm dreptul la replică. Uite ce spunea Darius, că ar trebui să înveți în această situație. Tu ce părere ai? Sincer, oricum mă așteptam să-l voteze pe Daniel, pentru că în momentul în care s-a spus băieții vor vota un băiat, eu mi-am dat seama în sinea mea că va fi Daniel votat, pentru că așa se întâmplă când cineva vine în casă nou și este diferit. De regulă, majoritatea se aliază împotriva lui și îl votează. Diferit? Consider că a fost diferit sau în altfel? Voi băieți considerați că el a fost diferit? Mult mai diferit. Sau altfel? Îl vedeți altfel, diferit și nu rezonează poate cu voi, așa se întâmplă. Păi și când nu rezonează cu toată lumea, unde e problema? Eu nu cred că nu rezonează cu toată lumea, asta e părerea ta. Da, exact. Dar de ce trebuie să existe o problemă? Adică dacă e cineva diferit, înseamnă că are o problemă automat? Nu mi se pare că sunt neapărat mai diferit ca ei sau așa. Consider că nu ne-am apropiat îndeajuns de mult încât ca să putem să avem discuții mai ample sau alte chestii. Consider că i-ai deranjat într-un fel pe băieți cu ceva anume din comportamentul tău, poate? Eu consider că nu i-am deranjat cu nimic, au fost niște discuții pe care le-am și rezolvat pe parcurs și nu consider că am deranjat cu nimic și nici nu a fost intenția mea asta. Alexandru e de acord cu tine, Alan la fel?
Nu știu restul, cine a votat, cine l-a nominalizat. Nu am avut să deranjez pe nimeni. Și chestia pe care n-am înțeles-o spunând că nu-l văd pe Daniel potrivit pentru Claudia. Dar de unde știți voi ce e potrivit pentru mine? Da, dar e părerea Ați lui. comunicat cu mine îndeajuns ca să Te-am știți? văzut foarte nehotărâtă în Păi prezența lui. nehotărâtă pentru ce? Poți să vii cu niște argumente? Da, Tocmai am venit, tocmai ți le-am spus. Nu prea sunt sustenabile. Nu. În continuare am susținut și asta e părerea mea. Dar, Claudia, Daniel, Părerea să știți ce că și vrei. voi vă puteți da cu părerea despre Marian și Diana acum, aș însă, fi din făcut? păcate, în acest moment nu ne mai permite timpul. Aș vrea să mai vorbim cu Larisa. Larisa, am discutat și în Casa Mireasa, aș vrea să te întreb dacă acum am fi în marea finală, ce cuplu ai vota? Să câștige premiul cel mare, bineînțeles. Pe Giulia și Alexandru. Ok, foarte interesant. Înainte de a ne lua rămas bună, Larisa, aș vrea să spun și câteva comentarii. Uite, Alisa Alexandra spune că îi spune de fapt lui George. Păcat că lui George nu i-a păsat de Larisa și a fost atât de cuminte și la locul ei. Ce regret ai tu, George? Uite, doamna Larisa spune că... Eu nu am niciun regret, am ajuns doar la concluzia că nu suntem compatibili, asta nu înseamnă că nu mi-a păsat. Mi-a păsat și îmi pare rău și acum că pleacă și nu-și găsește fericirea aici. Bine, dragilor, Larisa, îți dorim mult succes în viață. Sunt convinsă că ai inbox-ul plin de mesaje, așa că vrem să te invităm la Capricii cu noul tău partener să ne povestești cum este viața ta, da? Sigur că da, mulțumesc. Mult succes și îți mulțumim tare mult că ai venit la Mireasa. Noi acum luăm pauză și după pauză revenim cu Giulia, care plânge foarte tare din cauza Claudiei. Capriciile iubirii, capriciile iubirii. Am revenit, dragilor, și așa cum vă spuneam și mai devreme, Giulia a fost foarte afectată în urma conflictului pe care l-a avut cu Claudia. Vedem și noi ce s-a mai întâmplat și comentăm. Capriciile iubirii. Eliminarea Alimei a creat un val de reacții și discuții în casa fetelor. Tu ai considerat toată situația aceasta ca fiind o nedreptate la adresa Alimei? Cu siguranță. Și te simți bine că ai fost acolo alături de ea? În momentul ăla greu. Te simți bine? Mă simt bine că am fost acolo lângă ea la greu, nu doar la bine, cum ai făcut. Dar de ce zice asta, Giulia? Ți se pare că a fost fățarnică Claudia? O suspectezi că e falsă? Da. Lumea nu știe ce s-a întâmplat cu adevărat de aia. Nu știe separarea, nu știe ce a fost. Iau și eu o clătită. Ții post? Da. Ține post. Da, Sfânta Pământului ține post. Și mâine țin. Să ții? Când am stat și am ascultat-o pe terasă 2 ore, când îmi ziceai de Daniel și am stat și te-am ascultat, nu mai eram falsă atunci? Nu mai eram falsă? Că aveai nelămuriri? Ce aveam de câștigat de la tine? Că nici nu mă înțelegeam cu tine atunci și tot am stat să te ascult. Nu înțeleg de ce te ataci atât. Că așa vreau eu. Mă frustrează pentru că știu că nu sunt așa. Nu te mai frustra Nu, atunci. păi eu mă frustrez. Dar trebuie să nu te intereseze, părerea mea. La nici o altă fată nu este reproșat că nu a fost alături de fete, da? În mare parte da, sunt eu. de tine și de Daniela în și mare de mine s-a în mare referit că parte eu am și- fost eu că nu am fost alături de Alima. Ba da, și de Daniela a zis. Da, și de mine, dar de în mare mine și parte de eu, Iulia. uite, și ieri și azi toată Și de ziua s-a mine. vorbit numai de mine că nu i-am fost alături Alimei, dar restul fetelor nu se mai vede. Nu. Dar Giulia nu era singură, pentru că Alexandru îi era alături. Ce faci, iubire? De ce plângi? Ce ai pățit? Ce ai făcut, iubire? Calmează-te, te rog. Te calmezi puțin? Te rog? Hai cu mine. Vino la mine. Ce ai pățit? Ba da. Ce ai? Am fost acum la Capricii și Claudia tot a ținut-o pe ei că sunt o falsă, că sunt prefăcută, nu știu ce, nu știu ce. După aia toată lumea zicea tot la fel că sunt o falsă. Invitatele spuneau că sunt de nerecunoscut, că nu știu ce, că nu i-am fost alături Alimei. Dacă eu nu mai simt să fiu prietenă cu o persoană, trebuie să-mi dai în cap că eu nu mai vreau să fiu prietenă cu ea, serios. Calmează-te puțin, te rog. De ce le pui la suflet? Pui la Că știu suflet că ce- nu sunt așa.
Și contează atât de mult părerea Claudiei și părerea celorlalți care au fost acolo? Cine ți-a mai spus lucrul ăsta? Invitatele, că sunt de nerecunoscut, că eu înainte eram echilibrată, acum nu mai sunt, acum sunt ironică, că nu știu ce. Calmează-te, te rog, puiule. Giulia, te rog, nu te mai pune la suflet, pentru că tu știi cum ești tu și asta e tot ce contează. De ce vrei să faci pe altcineva să se simtă bine dacă tu așa ești? Ai fi putut fi falsă. Când am stat 2 ore pe terasă să o ascult pe Claudia, că avea nelămuriri față de Daniel și nimeni nu vrea să vorbească cu ea, atunci nu mai eram falsă. Trebuie să fiu prietenă cu cineva doar de dragul lumii. Nu ești obligată să fii prietenă nici cu Claudia, nici cu Alima, nici cu absolut nimeni. De ce mi se reproșează atunci că trebuie să fiu prietenă cu ea, că nu i-am fost alături, că sunt o falsă, că nu știu ce? Uite, fii atentă, pune problema Dacă altfel. eram falsă, atunci după ce am votat-o pe Alima, trebuia să merg sus, să stau cu ea bot în bot, să-i spun că o să-mi fie dor de ea, asta era falsitate. Dar pune problema și altfel. Nu te mai gândi că de ce spune lumea lucrurile astea. În primul rând, tu știi cum ești. În al doilea rând, te rog frumos să te calmezi. Te rog. Nu ești obligată să fii prietenă cu absolut nimeni. Într-adevăr, tu chiar ai avut o prietenie foarte strânsă, într-un timp foarte scurt cu Alima și tu știi lucrurile astea. A fost singura persoană din casa voastră, din casa fetelor, de care te-ai apropiat foarte mult. Chiar dacă noi începusem o cunoaștere, Da, dar tot după aia erai cu ea. comportamentul ei s-a schimbat. Nu mai contează lucrurile astea, toți ne schimbăm. Păi asta Ne zic schimbăm și nu toți am de mai pe o zi simțit pe că alta. rezonam cu ea și m-am îndepărtat de ea, dar acum tu trebuie să vii să-mi reproșezi mie să-mi dai în cap că nu am fost alături de ea. Nu ți-a dat, ascultă-mă, nu ți-a dat nimeni în cap. Fiecare om e liber să își spună părerea lui. Te rog. Atâta timp cât tu știi cum ești, părinții tăi știu cum ești tu. Eu te cunosc din ce în ce mai mult pe zi ce trece. De ce pui accent pe lucrurile astea? Tu ai observat, Claudia e cu totul și cu totul altă persoană. Ea reacționează altfel, are alte reacții. Știe cum să-și gestioneze lucrurile astea. Tu nu trebuie să pui la mă suflet. enervează și pe mine că nu știu să vorbesc, că nu știu să Iubire. vocalizez lucrurile. Ba da. Știi Ea să știe cum vorbești. să le dea, cum să le spună, să pară bine și nu știu ce, dar eu nu pot. Nu trebuie să pui lucrurile astea la suflet. Tu vorbești perfect așa cum vorbești și nu trebuie să te gândești că nu știi să explici sau să verbalizezi anumite lucruri pe care le ai în cap. Te rog frumos, nu te mai supăra. Și nu mai pune problema așa că nu știi să vorbești sau că nu știi să te exprimi, pentru că e greșit cum gândești. Nu te mai gândi la lucrurile astea. Tu te-ai îndepărtat de Alima și după ce ai primit scrisori și după ce a fost deranjul ăla când am dormit amândoi pentru prima dată. Tu te-ai schimbat foarte mult de ceilalți concurenți din casă de când te-ai atașat de mine, de când ai început să te apropii de mine. Și ai văzut că eu sunt cel mai important în ecuația asta. Asta nu înseamnă că ești o falsă. Asta a fost alegerea ta sau și de azi încolo vor fi alegerile tale, nu trebuie să te simți judecată de absolut nimeni. Lumea oricum te judecă. Chiar dacă faci bine, chiar dacă nu faci bine. Mă înțelegi? Dar pe mine nu mă mai pune deranjează problema vorbele astea, pentru că știu că nu sunt așa. Și tocmai dacă tu știi în sinea ta că nu ești așa, de ce pui la suflet lucrurile astea? Până să vii aici, nu ți s-a întâmplat să fii judecată? Uite, de exemplu, Te liniștești? Uite-te în ochii mei, te rog. Te liniștești? Te rog. Inclusiv de tatuajele de pe gât. Am și avut subiectul ăsta la începutul cunoașterii noastre. Ai fost judecată. Le-ai pus atât de mult la suflet? Nu. Și tocmai aici, de ce stai să pui orice atâta timp că tu ai mai trecut prin judecăți? Și ea zice că ține post, Sfânta Pământului, ține post, Doamne! Doamne, ferească-mă Dumnezeu. Giulia, te superi, ți s-a umplut paharul, eu am înțeles. Dar Ba simt da, că iau pune. raza, dacă vorbesc nu e bine, dacă nu vorbesc nu e bine, Doamne! Claudia, Sfânta Pământului, ține și post. Crede-mă că prin viață vom trece prin mult mai multe greutăți și atunci ce faci? Normal. Intri în depresie? Doamne Caz ferește. psihic? Doamne ferește. Tocmai. Trebuie să fim puternici. Capriciile iubirii. Giulia, este evident că ești foarte tensionată și în acest moment. Ai plâns și acum și ai lacrimi în ochi. Între timp am văzut-o pe Claudia zâmbind. S-a întâmplat ceva, Claudia? Ce te-a amuzat? Fraza aceea cu Sfânta Pământului. Atât. Dar mie mi se pare o chestie așa care
Ea a continuat chestia cu Sfânta Pământului, după care din nou are niște așteptări care nu ar trebui să și le facă și plus de asta... Cine are așteptări? Giulia. Nu are așteptări absolut de la nimeni și mai ales de la tine și Claudia. Nu, de la Claudia. De la Claudia are niște așteptări care nu sunt rezonabile și plus de asta plânge foarte repede. Vă zic și de ce. Din momentul ăla când am avut eu chestia cu Tascu, de la 2-3 vorbe s-a aprins foarte repede. Vezi că intri în alte subiecte. Eu nu am vrut să discut prea mult, nu asta vreau să vă zic. Eu nu am vrut să o fac să plângă și așa și am spus 2-3 cuvinte și a început să plângă. Dar să știți că eu nu știu la ce vă referiți. Când erau legați de mână. Ok. Giulia s-a supărat. Am crezut că ați depășit acest moment. Da, dar voiam să zic de chestia că ea plânge un pic cam foarte repede și nu e justificat. Stai un pic. Dar numai puțin. Fiecare plânge când îi vine să când plângă. simte, dar Ce Daniel... vrei să insinuezi? Stai, o secundă. Fix de asta mă gândeam. Vrei să insinuezi că Giulia falsifică acest plâns sau cum? Se victimizează? Sau se victimizează? Mi se pare că un pic da, sincer. Adică mi se pare că numai un pic, mi se pare că îl folosește așa de așa natură încât să dea bine. Am văzut că aici se plânge la comandă, așa crezi tu, l-a folosit doar în fața mea. Eu așa am văzut și susțin părerea, sincer. Da, uite, Giulia, aș vrea să te întreb, că pare așa că te-ai simțit agasată de întrebările noastre sau de ceea ce am spus. Și aș vrea să te întreb, care crezi tu că este scopul acestei emisiuni? Mă refer strict la Capricii. Să discutăm subiectele care se întâmplă în casă și să ne dați sfaturi spre binele nostru. Ok. Am discutat subiectele care erau în casă? Da. Ok. Și uite, faptul că eu am spus că mi se pare o discrepanță între felul în care ai fost și felul în care ești acum, eu nu am emis o părere în sensul în care eu nu am spus că acum este ceva greșit sau nu este ceva greșit, ci pur și simplu am semnalat o situație în care ești tu, dar cumva te comporți diferit. Iar tu ai luat-o într-un mod negativ, ca și cum eu aș spune că nu e bine să vorbești. Dimpotrivă, eu cred că am spus de foarte multe ori tuturor că este foarte bine să vorbiți, doar că uneori tot nu face muzica. Și aici este diferența, da? Între pot să-mi exprim părerea țipând la cineva sau jignind sau ironizând versus să spun adevărul meu, dar pe un ton civilizat, calm. Știi? Adică despre asta este vorba. Mie îmi pare rău că te-ai simțit așa, dar nu asta a fost intenția mea, da? Și dacă vreodată, uite, ai întrebări, cred că și nici pe colegii mei nu i-ar deranja să întreb, dar ce ați vrut să spuneți cu asta? Adică uneori ne simțim așa cu musca pe căciulă sau avem impresia că cineva și-a format o opinie despre noi, dar... Da, este vina mea. Într-adevăr, am fost și supărată și nervoasă, am avut toate stările și... Trebuie să te justifici. Exact. Stai liniștită că nu... Doar să înțelegi dinamica. Pe nimeni. Dar ai nevoie să înțelegi că asta este, practic, parte din noi, din experiența umană. Creierul nostru percepe și interpretează niște situații într-un anume fel. Iar dacă tu ești obișnuită cu ceva, poate situații conflictuale la care n-ai știut sau n-ai putut să răspunzi, creierul le tratează la fel și pe cele de acum. Știu, așa sunt eu, fac eu gânduri rele singură și prefer să mă gândesc la partea rea decât să mă gândesc la partea bună. Așa Giulia, dar să știi că toți trecem prin asta, indiferent de vârstă, de experiențe. Ceva, Giuliei. Vreau să-ți spun că nu sunt supărată pe tine pentru ceea ce ai spus acolo, să știi, adică îți înțeleg starea și nu o să fiu supărată pentru faptul că ai zis Sfânta Pământului. Nu o să te jignesc, eu o să vreau să vorbim, să discutăm, să clarificăm această situație pentru că nu îmi place această tensiune dintre noi. Păi și de ce să mai pierdem timpul, Claudia? Spune-i, Giulie, ce ai pe suflet. Vreau să spun că nu vreau să ne certăm, vreau să vorbim în continuare și îmi pare rău că nu am înțeles ce ai discutat tu cu Alima și mi-am dat cu părerea strict despre ceea ce a susținut Alima față de mine când doream ca Giulia să fie lângă mine și faptul că ai votat-o. Eu mi-am dat cu părerea strict despre acea parte. Și da, nu am știut ce s-a întâmplat între voi, atât am vrut să spun. În concluzie, aveți doi bărbați frumoși amândouă, axați-vă pe bărbații voi și nu pe certuri, că nu sunt Să înțeleg că se îngroapă securea războiului. Da, vreau să-i spun că nu o să fiu supărată pentru ceea ce a spus acolo. Da, dar stai că poate mai e Giulia supărată. Discursul tău a fost foarte drăguț, dar să vedem ce spune Giulia. Când mă refeream la Sfânta Pământului, mă refeream la faptul că ea ține post. Eu, din ceea ce știu, atunci când ții post, trebuie să te abții din a face anumite păcate. Nu contează ceea ce bagi în gură, ci ceea ce scoți pe gură. Și la asta mă refeream, am fost și foarte nervoasă și
M-am Da, descărcat și eu. te înțeleg, pentru că Dar, Giulia, susțin o chestie. Eu chiar când țin post și afară, pentru că eu sunt un om chiar foarte credincios, având în vedere Da, că păi tatăl degeaba meu este ții post, decedat. dacă ai- Pentru că eu față de tine am autocontrol. Cea care scoate chestii pe gură ești tu, nu eu. Ok, Claudia. Ok. Aoleu, și am crezut că și-au cerut scuze. Asta voiam să întreb și pe tine, Giulia, dacă simți nevoia să-ți ceri scuze, dar văd că lucrurile... Nu se cred. Bine, haideți să vedem ce spun și prietenii noștri de pe TikTok. Ia să vedem. Doamna Georgiana spune: bravo, Claudia, că le zici în față și le supără adevărul. Așa este și mulțumesc. Susțin și eu. Bun, avem aici câteva păreri despre Amalia, dar din păcate Amalia nu se află în platou, așa că vom citi strict pe materiale și, bineînțeles, să profităm că sunt în platou, poate să aibă și ei dreptul la o replică. Ia uitați, avem un alt comentariu. Giulia, cea mai falsă împreună cu Melinda. Mulțumim frumos, apreciem. Giulia, o falsă... Voi v-ați pregătit un discurs pentru cazul în care aveți un feedback negativ? Uite, Giulia, avem un comentariu și de bine, să știi. Giulia nu mai băga în seamă răutățile Claudiei. Ascultă de Alexandru. Vă mulțumesc frumos, vă iubesc și vă apreciez. Să știți că părerile telespectatorilor sunt împărțite. Claudia să nu mai bage intrigi, doamna Melinda bagă intrigi. Doamna Melinda, dumneavoastră cum considerați că... Ia uitați, Melinda bagă intrigi și agită fetele, o bârfitoare. Ce părere aveți? E așa, unii oameni, nici nu mai știu ce să zic. Dar considerați că, de exemplu, aplanați conflictele din casă? Cum percepeți dumneavoastră Da, acest aspect? de foarte multe ori aplanez și când toată casa a fost împotriva lui Claudia, eu am fost alături de ea cu doamna Cătălina, dar am văzut și am spus unde mai greșește și are momente când nu ascultă și părerea celuilalt, ea intervine și spune și atunci și am învățat aici să mă apăr și să-mi spun ceea ce simt, că până acum tăceam și stăteam în banca mea să o mulțumesc pe Daniela, pe Claudia, pe toate și de când mi-am dat și eu cu părerea, dar pe mine nu mă interesează cine este împotriva mea, atâta timp cât eu sunt bine cu mine și știu cine sunt și pentru ce am venit aici, pentru mine chiar nu mă interesează cine este împotriva mea în această casă, din moment ce eu îmi doresc să-l cunosc pe Daniel. Aceasta este atitudinea pe care cred că ar trebui să o aveți cu toții. Uite, apropo, Alexandru, să știi că doamna Ramona te felicită. Felicitări, Alexandru, așa face un bărbat adevărat. Probabil se referă la momentul în care a intervenit acum în discuție. Ia să vedem. Bravo, Claudia. Bravo, Claudia. Le zice adevărul în față. Ia să vedem... Giulia, cea mai falsă, invidioasă și răutăcioasă. Îmi pare rău, Giulia, o să încerc cumva să citesc și comentarii pozitive și negative, dar cea mai tare, Claudia, spune lucrurilor pe nume. Claudia superbă. Uite, sunt foarte mulți telespectatori și fani ai emisiunii care te-au perceput foarte, foarte bine, Claudia, pe tine. Adică mă mir că nu ești în top. Da, vreau să le mulțumesc. Eu voi fi așa de fiecare dată. Eu ce sunt aici, sunt și afară. Nu sunt genul de persoană care să joc un rol și niciodată nu voi juca un rol. Dar cine joacă cineva vreun rol? Adică e cineva nu vorbesc despre fals cineva, în casă? nu vorbesc de cineva anume în momentul de față, vorbesc strict de persoana mea. Eu nu sunt o persoană care să fiu aici într-un fel și afară altfel. Cum sunt aici? Uite, Giulia, avem foarte multe comentarii. Stați, vrem doar 2-3 comentarii să mai citim și pentru Giulia, pentru că nu aș vrea să pleci tristă. Aș vrea să fac cumva să fie un echilibru. Giulia, cea mai frumoasă, bravo, Giulia, eu te susțin. Sunt comentarii pro și contra la adresa tuturor. Nu vă faceți griji, nu scapă nimeni de părerile telespectatorilor. Acum aș vrea să luăm o pauză și după pauză ne întoarcem cu Sebastian, care se focusează pe Amalia și pare că încearcă să o cucerească. Eu vă spun sincer, am fost în casă și am văzut că se țineau de cot. Ne vor da explicații imediat. Capriciile iubirii, capriciile iubirii.
Am revenit, dragilor, suntem într-o altă formulă cu un alt subiect, bineînțeles. Roxana, doamna Cătălina, doamna Mihaela, Paula, Claudia, Sebastian și Amalia sunt alături de noi și am înțeles că sunteți așa, în plin proces de cunoaștere, nedeclarată ce-i drept. Și înainte să luăm materialul, aș vrea să vă citesc un comentariu de la doamna Elvira, care spune așa: zicea Sebastian că îl votează pe Daniel pentru că o susține pe Claudia în comportamentul ei. Și puncte, spune doamna, probabil face referire la comportamentul Amaliei. Nu. Bine, doamna Elvira, dacă sunteți aici cu noi, detaliați puțin acest comentariu și vă explicăm. Între timp, aș vrea să vedem cât de mult s-au apropiat Sebastian și Amalia. Capriciile iubirii. Sebastian și Amalia se tatonează, iar cei doi nu par să grăbească lucrurile. Unii plâng, alții râd, alții sunt la început de drum, alții se mai gândesc la minuni. Mi-e frică. Mi-e frică. Rog, am eu vorbă, mi-e frică. De ce va urma și ce se va... Amalia, Da. știi că de când vorbesc cu Daniel, mie nu mai mi-e foame? Eu astăzi n-am mâncat nimic. Mi ține dragostea de foame. Tu ești un băiat priceput la toate, știi să faci papa bun, știi să faci dulce. Da. Ai un, cum a zis, cine a zis, un CV bogat în toate. Doamne. Băi, păi tu trebuie să te vinzi scump, nu ieftin. Că oricare dintre noi să vinde scump, stai un pic. Și ai dreptul să fii fericit. Acum treaba ta ce-ți alegi, de-aia vinde aici. Să-ți alegi o fată frumoasă, fată de casă. Cea mai frumoasă. Știi ea la ce mă Voi refer. știți. Noi suntem aici să ne bucurăm. Că mai mult de atât. Dragostea învinge tot. Corect. Nu mai zic de iubire, că iubirea deja e sacrificiu. Acolo treci deja de momentul dragostei și ajungi să ții numerii tăi ca atlas, să faci un palat, o familie, un imperiu, ce vrei. Aoleu, ce frumos sună. Sunt bărbați care au cucerit imperii. Corect. Da? Acum ăsta mi se pare cel mai greu dar de nu e cucerit. ușor. Asta mi se pare cel mai greu imperiu de cucerit. Femeia. Și cu femeia pe bune de nu. faci tot. Așa cred. Da, să-ți găsești femeia potrivită. Da, dar cu un pahar de apă ești bine? Că doamna Cătălina ce să știe Da, e pe bune de nu. Au Lângă persoana leșinat unii potrivită. și alții pe aici, scuză-mă. Da, stai. Bine că ai curaj, mă, eu te admir că ai curaj. Și că încă ești vesel. Că nu te-ai întristat. Sincer, știam de discuție, dar eu am resetat. Atât de focusat am fost și am crezut în ei că te-am uitat de plin. Dar îmi plăcea, știi că eu ți-am făcut complimente de câteva ori. Poate tu chiar ești. Dar eu m-am resetat și când am văzut, zic, mamă, nici nu m-am gândit vreodată să văd, se mai uită, nici n-am pomenit. Îți dai seama, atât de focusat am fost că doar pe Roxana și pe Paula le vedem în casă. Da, păi tu consider că poți să cucerești. Ați fost focusați voi. Mă, noi nu știm ce e în mintea și în sufletul tău. Noi vedem așa de la distanță. Nu la mădurău. Eu n-am rănit-o, n-am jignit-o. Dar orice privire, orice aș fi zis clar, pe ea a durut-o mai tare, dar nu de-aia am venit, nu chiar subiectul. Dacă tu poți să cucerești cea mai dorită fată de aici și plăcută de public, Doamne ajută, aici suntem, să ne bucurăm și noi. Eu oricum fi la nunta lui, m-am invitat. Ce o să Dacă eu se sunt invitată. poate. M-am invitat la nunta lui. Eu îi admir curajul și mi se pare nebunia ta de a merge așa, accelerat. Da. Eu n-am văzut niciun băiat accelerat până acum. Prima dată când și eu surprins de nebunia mea. Dar ia zic, când de la început ai fost cu ochii așa? Când a fost prima sclipire? Așa, sincer, acum. Prima dată când am intrat așa și am făcut prezentarea, nu, tu și Roxy mi-ați părut așa foarte... Păi da. Selecta. Electra. Nu pot să dau părerea încă. Da. Dar după, așa, prin case, treceam pe lângă ea și
Mă, mi-ai furat blondele, mă, eu de-aia m-am supărat. Și zâmbeam așa într-unul, îmi fugeau ochii, cum o zici doamna Cătălina. Păi tu mi-ai furat blondele, că la mine era așa, Daniela, Roxana și Larisa. Vezi că, măi, zâmbetul ăsta așa involuntar trebuie să provină de undeva, că nu... Așa e. Mă știu. Și când am stat eu să mă gândesc mai bine, am zis, hai măi, că vine el de undeva. Succes! Amalia însă avea de transmis un mesaj important pe Antena Play. Să aveți încredere în mine pentru că o să fac o alegere foarte bună, cred eu. Vă mulțumesc din suflet, vă pup și vă iubesc tare, tare. Capriciile iubirii. Sebastian, Amalia, cum sunteți? Bine. Bine. Când am intrat în casă, Amalia îl ținea pe Sebastian de cot. Așa ți țin amicii? Erați braț la braț, așa. Da. Aveți ceva să ne spuneți? Am simțit la momentul respectiv, cred că apropierea respectivă și are locul și ne-am dat rul liber. Paula a ridicat din sprâncene, așa, dezaprobator. Da, eu nu mai zic nimic, eu... Ce să mai zic de Roxana? E împietrită, e poker face. Nu, chiar încercam să mă concentrez pe această difuzare și nu reușeam, adică ați detașată complet de subiect. Asta e ca să te protejezi, nu că înțelegi. Pentru că nici eu nu înțeleg, nu știu, sincer. Adică eu n-am putut să urmăresc săptămâna aceasta foarte bine, am văzut pe sărite, însă am fost foarte atentă la tine, Sebastian, și nu venea să cred ce schimbări îmi văd ochii, da? Am impresia că iubirea cumva se consumă în zilele noastre mult prea repede și mult prea cu foc. Și da, ești precum un accelerat. Nu este nimic greșit că ne răzgândim. Greșit din punctul meu personal de vedere este modul în care ne adresăm iubirii. Ce ne dorim noi de la o femeie? Ce ne dorim noi de la un bărbat? Suntem asumați până la capăt sau nu? Și aici am văzut foarte puțin asumare din punctul meu de vedere în ceea ce te privește. Adică mult prea repede au fost niște schimbări și neînțelese, adică din punctul psihologic, să spunem așa, nu ai pus punctul pe I. Să înțelegem și noi ce anume te-a determinat cu exactitate, poate n-am văzut eu, poate am văzut pe sărite. Dar mi-a fost foarte greu să percep această detașare de Roxana, pentru că erai foarte atent, erai foarte grijuliu, erai tot timpul prezent alături de ea și dintr-o dată te-am văzut nu alături de ea, ci împotriva ei. Asta a fost mai surprinzător, că s-a poziționat împotriva. Aseară am văzut. Că de detașat oricine se poate detașa, că nu știm ce a fost acolo, nu avem o măsurare, nici n-au vrut o relație. El tot timpul spunea că o simte pe ea un pic cam rigidă, că nu se deschide, că nu simte, simte că ea nu simte. Dar poziționarea asta împotrivă a fost într-adevăr un pic surprinzătoare. Cu foc, așa. Eu vreau să-l întreb pe doamne, uite, pe doamna Mihaela, că v-am văzut că întâi a stat așa cu fetele, stați un pic, nu vă stresați, doamna Mihaela, că ați respirat așa greu, aoleu, m-a luat pe mine, gata, i-a lăsat pe ea, m-a luat pe mine, aoleu, ce să fac? Nu, stați un pic, că aici nu e o instanță de judecată, chiar de curiozitate. Cum simțiți noastră, că întâi erați așa, mă uitam la tablou, erați prima oară cu Roxana, ați vorbit cu fetele, ceea ce e minunat, nu vă interzice nimeni să vă mutați în partea asta, la Sebastian, care e băiatul adoptiv. Dar în povestea asta, dumneavoastră fiind acolo atât de aproape, că noi am văzut doar materialele care s-au dat pe post. Noi n-am fost 100%, poate pe alocuri parțial, poate și greșim când cântărim anumite lucruri, când apreciem anumite situații, că nu suntem acolo. Dar dumneavoastră acolo fiind, cum ați perceput toată povestea asta a Roxanei cu Sebastian și apoi mutarea lui Sebastian și reacția Amaliei, surprinzătoare și foarte urâtă de altfel, în situația asta? Da, după cum se știe, am crezut foarte mult în povestea lor, am suferit și m-am bucurat pentru fiecare împăcare și discuție frumoasă și am fost un pic surprinsă când și-a schimbat opțiunea
Și încă încerc să mă obișnuiesc cu noua alegere, nu am nimic împotrivă, însă, sincer, nu vreau să supăr pe nimeni, stau așa rezervată pe margine și deci Amalia este aștept o opțiune, să văd că ei sunt următoarea opțiune, nu. Tocmai asta ați următoarea alegere, mă scuz, te rog. Păi când ai 3, da, sunt opțiuni, dacă e una singură, e o alegere. Trebuie să alegi din 3, deci toate 3 sunt opțiuni. Dar eu eram curioasă de povestea asta cu Roxana și cu Amalia. Cum o vedeți dumneavoastră? Cine, că dumneavoastră puteți să judecați mai degrabă, cine e vinovat? A exagerat cineva, în afară de scandalul imens și foarte urât pe care, mă rog, l-a făcut Amalia. Unde vedeți? Cine a greșit acolo? De unde a pornit toată nebunia asta? A greșit și Roxana? Sau doar Amalia? Vă referiți la conflictul acela? La panorama care a fost acum o zi, Nu, Roxana a fost foarte tensionată pentru că a simțit 3 persoane împotriva ei și de acolo tonul ei ușor ridicat și starea de agitație, dar n-a folosit cuvinte grele, nu a jignit. Nu pot să fiu de acord cu ce s-a întâmplat ulterior. Dar eu nu înțeleg de ce ziceți că 3 persoane au fost contra ei, pentru că a fost un singur lucru în care i-am dat dreptate Amalia în momentul în care a zis Amalia că ea m-a văzut doar pe mine relația cu ei. În momentul în care am plecat, ea a văzut în fața ei 3 persoane. Voi nu sunteți prietene cum sunt eu cu ea. Fiind acolo, ea avea o altă stare. Este vorba de ce s-a întâmplat între ei. Eu am o întrebare pentru Paula. Ai fost la confruntare. Voi ați făcut confruntarea unde trebuie sau ați făcut-o în casă? Păi, din punctul meu de vedere, eu nu am făcut confruntare, că au făcut-o ei doi. Păi cum adică ei? Păi da, dar tu erai acolo pentru că tu tot timpul comentai despre Sebastian cu Roxana, dar tu, când ai venit în casă, nu știu, mie mi s-a părut că voia să o confruntare acasă, nu acolo. Față de mine... Dar eu nu am făcut nimic. Lasă-mă să vorbesc, eu vorbesc acum. Tu, față de mine în casă, ai avut o atitudine și mi-ai spus că dacă îți dau una te pocnesc, dar tu, față de Sebastian, nu ai avut nimic de spus. Ceea ce pe mine, eu în momentul de față, am vrut să-ți dau votul ție și Roxanei, tocmai de asta mi-am schimbat votul către Sebastian pentru ceea ce am văzut, că nu ați știut cum să puneți problema. Păi nu a fost vina mea că vorbea doar Sebastian și cu Roxana și a venit Amalia și a vorbit Amalia cu Sebastian și Roxana. Adică întrebare pentru Sebastian, mă scuzați, apropo de ce am văzut. Eu nu știu dacă am zis 3 cuvinte. Am înțeles și te rog să mă corectezi dacă am înțeles greșit. Faptul că atunci când tu erai în cunoaștere cu Roxana, îți mai fugeau ochii și la Amalia și existau niște zâmbete și cumva te-ai întrebat după, măi, dar ce cu zâmbetele astea? Că eu mă cunosc pe mine, când zâmbesc unei fete înseamnă că e ceva. Nu. E vorba când eram în cunoaștere cu Roxana, este vorba de dinaintea intrării în cunoaștere cu Roxana. Adică între Paula și Roxana? Da, avusesem un schimb de replici scurt în pauze cu Amalia. Când era ea în tachinare cu Dorian. Nici nu începuse tachinarea cu Dorian. Nu. Când am văzut că se îndreaptă și ea spre altă direcție și eu am început să socializez mai mult cu Roxana. Nu înțeleg de ce zâmbește. Eu? Nu, Roxana. Pentru că vreau să zâmbesc. Ok. Mi se pare așa. Dar Sebastian, te deranjează zâmbetul Roxanei? Crezi că este un zâmbet ironic? Da, exact. Dar uite, haideți să luăm o mică pauză de la discuție. Vreau să citesc un comentariu și, bineînțeles, să încercăm cumva să strecurăm cât mai multe. Domnișoara Andreea spune: Amalia e în cursa de eliminare, de asta se apropie de el. Până acum spunea că nu există cunoaștere. Ce spui, Amalia? Uite, chiar te invit să-i dai replica domnului. Mai am spus că nu o să mă îndreptă nicio cunoaștere, mai ales acum că sunt în cursa de eliminare. Clar nu o să intru într-o cunoaștere cu Sebastian, ca eu să am și după să plec. Nu. Doamna Mihaela, dumneavoastră sunteți mama adoptivă a lui Sebastian și aș vrea să vă întreb dacă Sebastian ar fi fiul dumneavoastră natural. I-ați recomanda-o pe Amalia? Nu. Nu. Okay. Dar, exact cum am vrut să-mi duc ideea la capăt, vă rog, 60% îl susțin, 40% nu sunt de acord cu riscul de a-i deranja. Și apropo de deranj, doamna Mihaela, îmi cer scuze că vă întrerup, vreau să luăm un material în care o să vedeți explicit de ce Sebastian este foarte supărat pe dumneavoastră. Am auzit, da. Să vedem. Capriciile iubirii.
Evenimentele dintre Sebastian și Roxana au fost urmate de câteva observații ale lui Sebastian la adresa doamnei Mihaela. Nu vă simt imparțială deloc, să știți. Cum adică imparțială? În ceea ce privește situația asta. Simți că Nu țin simt, partea așa Roxanei? este. Eu înțeleg prietenia între dumneavoastră și Roxana, dar când eu nu mai sunt într-o cunoaștere cu ea, dumneavoastră când sunteți întrebată despre Roxana, nu știu, ar trebui să răspundeți ceea ce strict între dumneavoastră și ea. Eu nu mai am nicio treabă. Așa, și mi se pare, nu știu, mi se pare așa că încă insistați parcă ca și cum dumneavoastră încă vă doriți ca eu să revin acolo. Nu, văd și eu că nu mai e cale. Păi da, dar dumneavoastră cam asta îmi dați de înțeles. Nu, eu am fost alături de ea că am văzut-o mai rău Și decât, credeți-mă că așa. eu nu îi pun la îndoială bunătatea, empatie și așa mai departe, dar are și o doză de răutate și în ceea ce mă privește și în ceea ce a privit-o. Am vorbit, am spus și ieri și astăzi, am zis, aici trebuie să lucrezi, că aici în casă, când ești, nu mai fi atât de autoritate, nu mai fi atât de certăreață. Eu i-am spus lucrurile astea. Spune-mi cu ce pot să te ajut? Ce aș putea să fac? Păstrați prietenia cu ea, poate, nu știu, considerați că vă este de folos, dar eu... Hai, te rog să mai discutăm, că chiar nu vreau. Pe mine m-a aliniat într-o seară Claudia că ea vede că dacă... Mi-a zis că sunt 2 fețe, că dacă tu n-ai să mai fii cu Roxana, că e sigură că eu mă întorc la Paula și că eu sunt cu 2 fețe și am zis, mă, Roxana, o răune prietenă, că mi-arată erați mie. lângă ea și spunea că eu am atacat-o, că a fost atacată de Paula și trebuia să o las din mânuțe să-i spuneți, că Sebastian nu ți-a zis nimic, că nu i-am zis nimic acolo în cameră. Nu am nicio problemă. Dacă începe să denatureze anumite chestii, reatrageți atenția că dumneavoastră sunteți pentru... Știu că și ați văzut destul de clar. Eu când am intrat în cameră am avut o singură discuție cu Paula, după care ea a început. Iarăși. Da, ea a început cu Amalia, direct. Păi asta zic, eu nu i-am zis nimic. N-a fost atacată din toate părțile, cum tot susține. Da. Păi nu, ea a zis că la confruntare ați sărit toți 3 și a intrat în confruntare când ați rămas voi 3. Ce înțelegeți prin confruntare? Asta înseamnă, dar ea de acolo a plecat atacată de toți 3, cum tu te-ai simțit în siguranță când a venit Amalia. Când nu tu te-ai simțit... Ai zis când a venit lângă tine, ai simțit... putere, da. Ți-a dat putere. Ei, ea, din-potrivă, Sebastian, când a fost asta, ea s-a simțit singură și v-a simțit pe toți 3 asupra ei. Despre asta a fost vorba. Că era cu prietena ei, Paula, acolo. Da. Nu cu ea se sfătuia și nu de la ea. Știi ce vreau să spun? Eu atunci, aseară, acolo, deci crede-mă că eram ca și ea, îmi tremurau mâinile, nici nu știam exact. Am știut că, mă rog, Amalia s-a ridicat, nu ăsta e subiectul. Eu nu luați apărarea dacă considerați că are dreptate, deși mie, pe de-a locuri, mi se pare că a avut la rândul ei și ea reacții exagerate și provocatoare, atât la adresa mea cât și la adresa restor persoanelor care eram acolo. Eu le-am zis de la bun început, de când am început confruntarea, hai să purtăm un dialog, când au început să vorbească, nu se mai oprea. Și știi ce zice casa? Că ați fost prea cuminți, că voi acolo trebuia să vă spuneți, să vă jigniți, să vă bălăcăriți, să vorbiți unul peste altul. Da, că eu am venit acolo și în viața de zi cu zi să jignesc. Cătălina a zis că tu ești un mare rege, tu ești un rege și că învârți femeile și am zis, scuză-mă, Cătălina, dar e un rege trist. La sufletul lui vă gândiți? De ce credeți că a făcut asta? Crede-mă că eu port discuții un pic cu casa, că toată lumea are impresia că tu te joci cu cuvintele. Da, lăsați să creadă chestia. Crede-mă că eu ți-au apărarea și iar am mușcat-o acum, acea rege. Și eu am zis, nu vă gândiți că e un rege trist? De ce credeți că a făcut așa? Casa are impresia că tu ești un jucător, le joci pe degete. Știi ce lumea? Că tu ești domn profesor și ele au fost elevele și stăteau și te ascultau pe tine și le joci cum vrei tu. Nu poate să accepte, e greu, e șocată, dar crede-mă că asta am vorbit, am dat-o exemple. E șocată de ce doamna Mihaela? Ea vineri a zis cu gura ei, fără a se consulta cu mine, că vrea să rupă cunoașterea. După aia, luni susținea că nu, că ea ar mai fi dat o șansă. O șansă la ce? O șansă la nimic? Sebastian, știm toți 4 că Paula și-a băgat mereu nasul și a fost încurajată și a băgat strâmbe și, în fine, nu contează. Vă spun și dumneavoastră, cum îmi spun și ei, contextul ne permite. Cu cine trebuie să socializezi? Cu cineva care nu văd nicio
compatibilitate. Adică despre ce vorbim? Să stau cu băieții? Păi nu, asta nu mai este respect, asta e ceea ce îți dorești tu. Da. Părea așa un pic ca și cum e lipsită de greșeală Roxana și a trecut printr-o stare de șoc, dar nu înțelegem că prin aceeași stare de șoc am trecut toți, inclusiv eu. Pentru că nici mie nu mi-a plăcut ceea ce am văzut, atât din partea mea, cât și din partea Roxanei. Singura persoană care chiar, nu știu, am rămas așa și la confruntare și la cum Paula a fost Paula, care sincer mă așteptam poate din partea ei să fie mai revoltată și... Da. Ei, ea s-a vindecat, s-a lămurit și așa. Măi, aseară eu am ieșit și pe terasă la Amalia, zic, a venit medicul, ai nevoie. Seara, înainte de culcare, le-am rugat, zic, haideți, vă rog, că e târziu. Deci am fost și... Eu nu vreau să fiți nici acolo, nici acolo. Nici acolo, când vine nici vorba despre mine. Și... Nu puneți într-o ipostază proastă pe de-a lucruri, v-am zis, dacă o să vă duceți așa stânga-dreapta de fiecare dată încercând să mulțumiți, o să păreți ca și cum jucați fix ceea ce zicea Claudia. Capriciile iubirii. Doamna Mihaela, aveți cuvântul. Da, eu zic că atunci ne-am lămurit, dacă mai este necesar, sunt deschisă să vorbesc cu Sebastian cât se poate de deschis, pentru că chiar nu mă joc, aici este vorba de viața lui, de destinul lui, în niciun caz nu-i spun eu da sau nu, fă asta sau nu face asta, dar bineînțeles că vom ține cont și de părerea mamei pe care o consultăm din când în când. Doamna Mihaela, eu o să vă întreb direct și aș vrea să aveți încredere în calitatea dumneavoastră și instinctul acesta de mamă pe care îl aveți și sunt convinsă că e ce trebuie. Considerați că Amalia este o influență negativă asupra lui Sebastian? Nu, poate fi influență negativă. Pe Sebastian îl văd mult mai relaxat și fericit lângă Amalia. Relaxat, e mai corect spus. Considerați că Sebastian a fost îndreptățit să aibă modificarea asta de comportament față de Roxana? Pentru că în relația cu Paula, în triunghiul Paula, Sebastian, Roxana, Sebastian a fost de partea Roxanei, încerca să facă totul ca Roxana să fie mulțumită. Când a apărut Amalia în peisaj, cu intenție sau fără intenția ei de a fi, discutăm despre asta mai târziu probabil, s-a schimbat. A fost de partea Amaliei. Am și o întrebare pentru Sebastian. Te rog, că n-a răspuns era o întrebare. Cum știți, am fost alături de ei. Deci a fost îndreptățit să-și modifice comportamentul, Sebastian? De la a fi lângă Roxana, a fi împotriva ei? Așa? Cred că certurile acelea, explicațiile pe care a trebuit să le dea aproape zilnic, l-au obosit și l-au făcut să dea un pas înapoi. Deci comportamentul Roxanei, considerați că l-a făcut pe Sebastian să dea un pas înapoi și se poziționeze împotriva ei? Mă gândesc, probabil că undeva în trecutul lui are niște amintiri când a fost ușor certat și poate de acolo simte nevoia să fie. Deja ne-am plictisit. Vă spun eu că mi-a spus mie. Eu îmi cer scuze că am auzit acum pe material, jucător, eu nu te-am făcut jucător, ți-a transmis doamna greșit. Am zis în casă, nu dumneavoastră. Doamna Mihaela, ieri mi-ați transmis că ea s-a tras atenție inclusiv Roxana, te rog frumos să-mi confirm dacă a făcut-o, că atitudinea ta față de mine a fost greșită de foarte multe ori prin felul tău de a-ți impune lucrurile. E adevărat? Ți-am spus eu asta? Nu. Dacă doamna Mihaela ți-a zis spus așa. Eu am văzut de la început, doamna. Caracterul ăsta. Ăsta e caracterul nu, care... dar ți s-a atras atenția? Ai fost sfătuită în acest sens? Să nu-i mai cere atâtea explicații. Dar nu l-am certat, doamna Mihaela, exagerați. Am fost aici să vorbesc cu el. Au fost explicații. Roxana, stai un pic că ne amintim acum, nu putem să nu ne amintim că a fost. Ne amintim de acum vreo 2 zile când ai venit Val Vârtești, dar cum îți permiți tu să mă așa? Supărată și nervoasă, deci despre ea vorbești. Și înainte de confruntare, noi am vorbit acolo în hol, nu știam de confruntare, când ți-am zis învață să pierd cu fruntea sus și așa și în afara casei. Știu, sunt convinsă că te cunosc, dar asta îți spuneam, și în afara casei vor mai fi probabil situații. Nimănui nu-i place. Despre asta vrea Sebastian să recunoști. Dacă noi am discutat. Noi am discutat fără să știm că intrăm la confruntarea aceea. Eu sunt ceea ce ați văzut. Dacă m-am inflamat și nu am niciun regret. Roxana, Sebastian te-a întrebat altceva, dacă confirm faptul că doamna Mihaela a venit la tine să zică lucrurile alea.
Dacă ți-am zis că certurile astea, micile observații sau nu nu ți-a sunt zis? bune, nici în căsnicie, că și aici ca aici, dar și în afara casei, când vei avea viața ta. Doamna Mihaela, Cu certurile. doamnelor, domnișoarelor, nu mai avem foarte mult timp, urmează să ieșim în pauza publicitară și vin foarte multe comentarii la adresa ta, Amalia. Recunosc că am primit inclusiv pe telefonul personal și aș vrea să și redacția, chiar în acest moment îmi spun și colegii că au și ei mesaje de genul acesta, din partea unor apropiați, nu știu dacă și cu familia ta sau, dar ei cel puțin asta spun. Și uite, vin și foarte multe comentarii de genul acesta pe TikTok. Ei menționează de faptul că ai fost agresivă și violentă fizic cu mama fostului tău iubit. Este adevărat? Ți-ai bătut fosta soacră pe românește? Nu. Ca să fosta mamă, de fapt mama fostului meu, nici măcar nu am cunoscut-o vreodată față-față. Dar spuneați că ați locuit în aceeași garsonieră. Nu, aia a fost pe Dar a existat vreo altercație de natură fizică cu una din fostele soacre? Până să vin aici și în momentul de față stăm în același bloc, ne salutăm când trecem una pe lângă alta. Dar ai fost vreodată agresivă cu cineva? Nu. Verbal, fizic? Cu vreo Da, s-au mai întâmplat când a fost vorba de sora mea, da. Dar uite, Amalia, o secundă, spune doamna Roxana, de ce spune Amalia că nu o caracterizează ieșirea când ea a povestit în casă că a bătut o fată? Da, când a fost vorba de sora mea, când am plecat în Germania, tocmai de aceea, pentru că sora mea a avut o problemă acolo. Ai bătut o fată într-un club? Într-un club? Da. Nu. Am văzut foarte multe comentarii de genul acesta și nu înțeleg la ce fac referire prietenii noștri de pe TikTok. Aș vrea să clarificăm. Deci a fost un singur moment în care ai fost violentă cu o fată doar pentru că a fost... de sora mea. Ok. I-a făcut ceva surorii tale? Da. Poți să ne spui mare despre ce este vorba? Da, se lua în continuu de ea. I-a vorbit urât? Da. Dar nu a fost violentă? Trăgea de ea, îi făcea tot felul de lucruri. Ok, Petra, cum vezi lucrurile? Eu nu susțin violența, bineînțeles, în nicio formă. Indiferent de ce ne face, nu știu, celălalt, că ne vorbește urât, că ne jignește, avem acest autocontrol, da? Însă, iartă-mă, ce vârstă ai tu? 27. 27, bun. Până la 25 de ani putem pune pe tema cortexului nostru prefrontal, care încă încearcă să se echilibreze în situațiile de conflict și în special de pericol, dacă ne simțim în pericol. Nu știu când a fost acest eveniment în care te-ai luat la harță. Acum mulți ani. Acum mulți ani. Uite, ai văzut, putem reacționa pe baza emoțiilor. Însă acum ți-aș pune o întrebare dacă ai reacționat la fel. Îți pare rău că ai luat-o la bătaie pe fata respectivă sau ai reacționat într-un alt mod? Nu, clar aș reacționa într-un alt mod, cum am spus că regret și acum foarte rău modul în care am reacționat față de Roxana. Amalia, dar dacă ai fi fost în afara casei cu Roxana, unde s-ar fi ajuns? Nu s-ar fi ajuns nicăieri, pentru că eu am fost agresată toți anii aceștia și știu cum e. Bine, dragilor, vreau să vă spun că sunt foarte multe comentarii. Chiar verbală sau fizică nici mai contează, e tot o agresiune. Și traumele nu se susțin cu alte traume. Da. Amalia, să știi că am văzut un comentariu foarte drăguț la adresa ta și a lui Sebastian și dacă am citit negative, încerc să strecor și pozitive, deși recunosc că sunt destul de puține, din păcate. Suntem alături de tine, vă potriviți. Numai o secundă, îmi doresc foarte mult ca Amalia și Sebastian să facă cuplu, deci efectiv sunt atât de adorabili. Deci avem comentarii pozitive. Poți, Claudia, te rog frumos, să nu mai ai un comportament atât de provocator? Te gofnește râsul. Comportament provocator. Pentru că dacă tot ai atât de mult tupeu, acum te întreb eu pe tine. Tu astăzi în gala ai spus că l-ai nominalizat pe Daniel că are nu știu ce... Lasă-mă că eu vorbesc acum. Acum nu avem eu vorbesc despre asta este vorba. Eu vorbesc. Discutăm despre Daniel. Da, eu vorbesc acum. Dragilor, din păcate nu mai avem timp, așa că vă recomand să vorbiți în casă, probabil în weekend, când se vor deschide ușile. Acum luăm pauză și revenim cu Daniel și Claudia. O să vedem cum evoluează relația lor. Capriciile iubirii, capriciile iubirii.
Am revenit, doamna Cătălina, Claudia și Daniel sunt alături de noi și vrem să vorbim despre iubire, despre relații, despre cupluri, dar Claudia a rămas focusată pe Sebastian. Dacă erați alături de noi pe TikTok, ați fi auzit discuția, pentru că a fost o discuție așa pe pauza publicitară. De asta vă spun, intrați și pe TikTok, dați și pe Antena Stars, nu ratați nimic. Acum, haideți să vedem și noi ce mai fac Claudia și Daniel. Capriciile iubirii. După o serie de discuții în contradictoriu, Claudia și Daniel au revenit la sentimente mai bune. Pe astăzi nu prea mai pupat. Da, nu prea te-am pupat. Pupat. Nu prea. Nu prea? Nu prea? Știi ce greu mi este când îți închid ușile astea? Da. Frate, mă enervează că nu pot să stau cu tine, să, nu știu. Dar cei doi sunt încă în faza în care se descoperă. Uite, eu dacă aș merge așa cu tine pe stradă, da. Mi-ai spune că exagerez? Nu, păi nu așa, mai ceva, adică și dacă ai fi mai, nu merg. Ah, da, vezi, sunt chiloți? Nu, mă, chiloți, o fustă mai scurtă ca să... Asta nu e fustă. Rochie. Nu e nici rochie, sunt pantaloni, că nu stăteam eu cu o fustă așa scurtă. Eu nu am treabă cum te îmbraci tu, pentru că eu am încredere în mine. Tu trebuie să înțelegi următorul aspect. Eu am încredere mare în mine și eu nu văd un bărbat mai bun ca mine. Chiar dacă poate este, de exemplu, nu? Așa. Să zicem că, uite, este un bărbat care practică sport, e bun nu știu ce domenii, dar eu nu văd lucrul ăsta, pentru că eu nu consider că un bărbat e mai bun ca mine. Din momentul ăla, eu nu am cum să fiu gelos. Nu pot să spun vreodată că hai să mergem acolo, de ce te-ai îmbrăcat așa? Că înseamnă că e o problemă la mine, eu m-aș înjosi să fac chestia asta. Păi eu cum par eu în fața ta când eu viu cu astfel de afirmații? Înseamnă că eu nu am încredere în mine și ce-ți transmit ție e că nu ai un bărbat lângă tine care nu are încredere în el. Tu nu ai nevoie de astfel de bărbați, vezi. Logic. Și nici eu de astfel de femei. Legat de telefon, ce părere ai? Adică te-ai uitat în telefonul meu, dacă mi l-ai cere, eu ți l-aș da. Tu mi l-ai dat, dacă eu ți l-aș cere. Eu nu ți-aș cere telefonul, nu am nevoie de confirmări sau de chestii care țin de intimitatea ta. Chiar dacă noi formăm un cuplu, nu înseamnă că eu trebuie să mă uit în telefonul tău, să-ți iau telefonul tău, să mă uit, eu nu sunt interesat de problemele astea. Pentru că tu trebuie să înțelegi un lucru. Nu e despre mine dacă tu pleci din relația mea. Eu nu am nevoie de confirmări dacă tu ai vrea să mă înșeli. Dacă tu mă înșeli, oricum o să ieși din viața mea. Păi, un om te înșeală și cu tine de mână. Eu nu am nevoie de confirmările astea. Ești de acord cu afirmația asta? Da. Dar eu nu am nevoie de confirmările tale să-mi dai tu mie telefonul, să mă uit în telefonul tău. Pentru mine e cea mai mare înjosire să fac lucrul ăsta, să-ți cer eu ție telefonul. Nu am nevoie de telefonul tău. Nu știu, să zicem că am vorbit, ți-aș cere telefonul să stau pe el, mi l-ai da? Păi, din moment ce eu nu știu ție telefonul, tu ai vrea să ai acces la telefonul meu? Nu sunt genul să fiu... Eu consider așa, că dacă eu nu am treabă cu telefonul tău și îți respect intimitatea, chiar dacă avem o relație, de ce ar trebui tu să te uiți? Adică, practic, eu nu sunt gelos, eu nu doresc să controlez, că sunt chestii care țin de control. Că tu vrei să controlezi totul, tu să ai... Cumva, fii atentă, sunt chestii care, din nou, din lipsă de încredere. Tu vrei să controlezi cumva... Eu nu ți-aș controla telefonul, eu mă refer dacă, să zicem, nu știu, ți-aș cere telefonul să fac o poză, mi l-ai da? Normal că ți-aș da telefonul să faci o poză, ce treabă? Adică chestii dacă aș vrea să stau pe telefonul tău, nu să te controlezi. Da, mă, ți-aș da telefonul să faci o poză. Dar, de exemplu, mie... Dacă... Sau, de exemplu, ți-aș cere telefonul, hai să mă uit la poze, să chestii de genul. Păi de ce ar trebui tu să te uiți în telefonul meu? Asta mie îmi spune că tu cauți chestii care îți nesiguranțele tale aici. Nu, pur și simplu. Îți dau un exemplu. Suntem la o petrecere, facem poze și eu îți cer telefonul să mă uit în galerie la poze. Să te uiți în galerie la pozele mele. Ce treabă are? Îți dau telefonul să te uiți în galerie la pozele mele. Pe care le am face. Da, cum să nu? Ok. De ce să nu-ți dau telefonul asta? Da, ok, am înțeles acum. Dar dacă tu mi-ai zice că vrei să te... Sincer, dacă tu mi-ai zice așa un motiv de ăsta, așa stăm amândoi să ne uităm la un film și mi-ai spune, dă-mi și mie telefonul să mă uit în telefonul tău. Pentru mine, ți-am zis,
tu îmi transmiți mie nesiguranță. Mie nu-mi trebuie confirmarea ca tu să mă înșeli pe mine. Pentru că nu sunt atât de proastă încât să nu-mi dau seama că se întâmplă lucruri. Că se întâmplă lucruri. Da. Eu n-am nevoie de confirmare. Da. Eu simt foarte ușor dacă un bărbat face lucrul ăsta. Păi, hai să spun cele mai simple motive care se întâmplă când un bărbat te înșală. În primul rând că corpul tău îți transmite că se întâmplă lucrurile alea. După aceea se vede clar în comportamentul lui că oricât de bine ai jucat-o, tot nu poți să o joci de așa natură încât să nu se prindă femeia de lângă tine sau bărbat. Eu nu te-aș vedea un jucător atât de bun. Păi eu nu vreau să fiu jucător sau să fiu așa. N-am de ce să fiu jucător cu tine. Eu vreau să fiu cu tine, vreau să fim amândoi, să facem... Eu n-aș putea eu n-aș putea, nu știu, să fiu cu tine și în același timp să mă apuc cu altceva. Eu nu aș ști, în primul rând, să mint. Mă bucur că am Și nu doar despre asta. Nu putem vorbi... Eu vreau în cuplul nostru, da? Așa. Să nu existe probleme legate de gelozii sau probleme legate de chestii imature. Că pe mine astea mă seacă. Eu acum sunt într-o altă perioadă a vieții mele. Pe eu... Ai trecut prin... Am trecut okay. Și nu mai vreau să am experiențe de astea. Erau foarte posesive? Nu erau posesive, însă nu aveau încredere în ele. Eu te văd pe tine o persoană care are încredere în tine și de asta îmi și place lucrul ăsta foarte mult. Și atunci nu mă pot aștepta pe parcursul relației noastre să am întrebări de genul. Iubitul meu, vreau să-mi uite telefonul tău. Eu să spun nu oricum. Nu o să spun. Și dacă tu continui cu chestia asta, pe mine mă zgâri pe creier. Pentru că eu te-am văzut o persoană care are încredere în tine și tu îmi spui chestii de astea de clasa a 4-a sau a 6-a să ne uităm în telefonul altul, care nu le accept deloc. N-am treabă cu telefonul tău, n-ai treabă cu telefonul meu, îți respect intimitatea, îmi respect intimitatea. În același timp, normal, dacă vine vorba, facem poză sau așa, n-am o reținere țară, că oricum n-am nimic de ascuns. Dar tu, dacă îmi controlezi mie telefonul, sunt chestii legate de control. Eu nu vreau să mă controlezi tu pe mine. Și nici eu pe tine. Ok. Înțelegi? Deci, tu ai intimitatea ta, eu am intimitatea mea. Da, formăm un cuplu. Dar nu înseamnă că suntem așa presați unul cu altul, faci ca mine, faci așa, ți-am zis, sunt chestii legate de control care eu când văd chestii le-am trăit. Și de asta poate am niște chestii care la mine e un fir foarte subțire să-mi dau seama când o persoană vrea să mă controleze. Ok. În ce sens să mă controleze? Să aibă un impact și să-și dorească să aibă control asupra vieții mele și să-mi influențeze mie deciziile pe care eu nu le-aș vrea să le iau, dar să le iau de dragul tău. Nu o să fac niciodată lucrul ăsta. Da? Dacă o să simt să fac un lucru, îl fac, dacă nu spun nu. Dacă spun nu, la mine nu. Adică nu există, hai să vedem, lasă că nu, dacă spun nu. Ok. Știi? Sau sper să nu ajungem să avem discuții de alea că, păi dacă nu faci ca mine, poți să te duci la maică-ta. Că fii atent, îți spun de acum să știu, o să plec și nu mă mai vezi, pentru că am trăit niște experiențe în trecut, eu care nu vreau să mi le mai amintesc, dar chestiile alea dacă tu le pui și pui problema așa, mie mi le aduci din nou în cap. Și o să plec, tu când spui lucrul ăla, nu din orgoliu, o să plec ca să-ți arăt că nu înseamnă că dacă te iubesc, poți să faci ce vrei cu mine. Capriciile iubirii. Ia să vedem dacă am înțeles bine. Ea nu are acces la telefonul tău, tu nu ai acces la telefonul ei, pentru că este vorba de încredere. Corect, Daniel? Da. Dar te referi când spui nu are acces, nu știe parola ta de telefon, nu? Preferabil nu. Ok. Să spunem că sunteți în mașină, tu ești la volan și ai nevoie în momentul ăla să caute ceva, e foarte important, nu știu, v-ați rătăcit, GPS-ul, e zăpadă afară. Ce faci? Oprești mașina sau... Nu. Adică, nu știu, să zicem că, Doamne ferește, se întâmplă ceva cu tine. Adică sunt anumite situații în care partenera sau partenerul ar trebui să știe sau să aibă accesul cumva la telefon. Da, bineînțeles. Nu ești de acord cu asta? Bineînțeles, în orice situații care e necesar să se întâmple asta, sunt de acord fără nicio problemă. Dar să vină așa nejustificat sau să-mi ceară mie asta, nu mi s-ar părea ok. Dacă tu... Dar ai face-o? I-ai dat telefonul? Dacă mi-ar cere pentru un motiv... Nejustificat. Nejustificat? I-ai dat telefonul? Păi, nu aș spune că nu i l-aș da, dar aș întreba... Dar nici nu i l-ai da. Nu, lasă întrebările. I l-ai da?
Sau nu erai da? Depinde de context. Asta Dar ce înseamnă nejustificat? Adică să stăm așa... A spus pe material, să stăm în pat, să ne uităm la film și o să-i cer lui telefonul. Da, adică să fie sub formă de gelozie sau așa. Da, dar poate a simțit ea ceva, că un bărbat când vine acasă și ține telefonul invers, îl ține pe silențios tot timpul. Mă rog, sunt niște semne. Că în momentul în care nu te ferești de nimic, ești foarte relaxat. Ai ceva de ascuns? Eu nu am nimic de ascuns. Nu am nimic de ascuns, dar consider că nu ar trebui să avem discuții de astea, să îmi ceară ea mie telefonul sau ei telefonul. Eu ți l-aș da oricând. Deci eu ți l-aș da, dacă ar fi, dar nu pentru un motiv de ăsta așa să-mi dai impresia că e gelozie. La asta mă refer. Adică să, nu știu. Eu cred că aici adaugi foarte multe cuvinte și asta face să fie mai complicat decât ceea ce vrei tu de fapt să spui. Mie mi-a plăcut foarte mult ce am auzit pe material. Adică mie mi se pare că ești un bărbat într-adevăr care are încredere în el. Da. Și acum stau un pic și mă gândesc data trecută când am venit la emisiune, am catalogat puțin greșit comportamentul tău referitor la bunica cu spartul lemnelor și așa mai departe. Da. Eu astăzi vreau să te aplaud. Mie mi se pare extraordinar ca un bărbat să spună nu-mi cere telefonul să te uiți prin el, fără să-mi argumentezi logic, da? Asta e simplu, pentru că nici eu nu ți-l cer ție, da? În mod normal, noi nu ne dorim să ni se caute în telefon, dar noi dorim să căutăm în telefonul partenerului. La tine a sunat foarte sigur. Eu nu am ce să fac, adică eu nu te voi înșela, nu vreau să am reacții de gelozie care să ducă într-o extremă și să ne aducă ceartă și așa mai departe și nici eu nu vreau să fac asta cu tine. Hai să mergem pe încredere. Eu asta am înțeles din eu aș adăuga o nuanță. Aș adăuga o nuanță. Aș spune așa, te rog, draga mea, poftim. E la dispoziția ta, poți să le iei când vrei. Da. După ce răsfoiește ce vrea, acum să stăm de vorbă. Ce se întâmplă? De ce se întâmplă chestia asta? De ce ai simțit nevoia să faci asta? Ți se pare normal? Ți se pare ok? Cum justifici? Adică, pentru că gestul de a nu fi deschis, de a nu avea deschidere... Ridică semne de întrebare. Ridică de semne de întrebare. Atunci o face pe ea și mai... Dar așa stingi orice... Eu zic să le dăm telefoanele un weekend să vedem cum va sta situația. Doamna Cătălina, vă dați seama că am glumit. Sunt telefoanele acolo, în casă, puse într-un loc foarte prețios. Dar aș vrea să vă întreb, din experiența dumneavoastră de mamă, soție, cum vedeți lucrurile? Mie îmi place ce văd. Acum... Cu telefoanele cum să facem? Păi cum vor ei, în funcție de stare, de moment. Dar dumneavoastră cum i-a sfătui să facă? Păi, dacă au încredere unul în celălalt și n-au nimic de ascuns, mai important sunt ei decât telefoanele. Acum, dacă e momentul cu telefoanele, nu știu, în funcție de ce vor presta când vor fi liberi de aici. Eu aș spune așa, dacă îmi permiteți să vă dau un sfat. Mă rog. Atenție la rigiditate. S-ar putea, Daniel, cel puțin așa te-am perceput până acum, ca uneori să fii foarte rigid. Adică e bine să ai niște limite sănătoase, dar e bine să lași un pic și loc de flexibilitate. Știi, să te mai... Aș folosi pluralul în cazul lor. Da, eu vorbeam, bine, și făcând referire la telefon și la... Am mai lăsat de la mine. Și eu las, da. Ați lăsat Amândoi la asta, sunt pe drumul cel bun din câte vedem. Nu-i așa, doamna Cătălina? Acum ei învață. Da, asta zic și eu. Sunt în prim proces de cunoaștere și înainte să luăm pauză aș vrea să vă citesc așa câteva comentarii. Da. O să selectăm. Sunt foarte frumoși și pe drumul cel bun. Nu lăsați probabil răutățile, nu știu, pentru că nu... Da. Nu am detalii. Sper să ajungeți în finală, spune un domn. Alte persoane spun că sunteți falși, că sunteți prefăcuți. Mă rog, încercăm cumva să selectăm. Sunt foarte multe comentarii, din păcate, la adresa Amaliei, care nu este acum în platou, nici Sebastian. Uite, avem un comentariu la adresa voastră. Doamna Alina Maria spune că sunteți foarte frumoși. Mulțumim. Bine, dragilor, cu aceste gânduri aș vrea să încheiem acest subiect. Luăm o pauză și după pauză revenim cu Giulia și Alexandru, care au sărbătorit o lună de relație. Capriciile iubirii, capriciile iubirii.
Am revenit, dragilor. Giulia și Alexandru au sărbătorit o luniță de relație. Din câte am înțeles, Giulia, ajutată, bineînțeles, i-a pregătit o costiță cu un sosuleț lui Alexandru. Haideți să vedem cum s-au simțit cei doi, ce cadouri au primit și ce declarații de dragoste și-au făcut. Capriciile iubirii. Cu ocazia împlinirii primei luni de relație, Giulia i-a pregătit o surpriză lui Alexandru. Ferească-mă Dumnezeu Iisus Hristos și Maica Domnului. Ce ai? Uite, tu ai făcut asta? Bă, cu fetele m-au ajutat. Tăbica! Ai emoții? Nu înțeleg de ce. Trec emoțiile și ziceai de mine. Vino. Oricum zboară. Ferească-mă Dumnezeu Iisus Hristos și Maica Domnului. Acum 5 minute eram supărat. De ce erai supărat? Cine a făcut asta? Fetele. Este Păpica. Bă, e bine. Haide că n-am mâncat. Pune-te jos și nici tu n-ai mai mâncat. Muzica, ferească-mă Dumnezeu, de la trecut azi printr-o mie de stări, jur. Străice, vină jos. Și eu. Ce mai mult. Haide, Păpica. Doamne, ferească-mă Dumnezeu. De dragoste adevărată, nu știu ce mi-ai făcut. Surpriză! E superbă. Ferească-mă Dumnezeu. Am emoții, nu înțeleg de ce am emoții. Eu nu știu de ce ai emoții, trec emoțiile, iubire, o lumiță. Surpriză! O lumiță. Iubirea mea. Știu că ai foarte multe gânduri pentru că este și gala mâine și de asta. Și n-ai vrut să-mi spui mie pentru că n-ai vrut să-mi transmiți. Știu. Dar trece, o să fie bine. O să fie totul bine, iubire. Trebuie să fii puternic, capul sus. Sunt și puternic și optimist. Exact, până la urmă ce vrea Dumnezeu. Ce vrea Dumnezeu, dar ce vrea Dumnezeu? Nu mai fă gânduri. O să fie bine. Doamne, îți mulțumesc, Doamne. Ferească-mă Dumnezeu. Tremure ai emoții. Ba da. Nu tremur. Zici că am primul date cu tine, așa mă simt. Normal, eu am avut emoțiile la primul date. Și acum e, Acum ești tu, la al treilea. Ce? Nu al treilea. Da, că am avut dansul ăla, acum al treilea. La mulți ani, iubit, te iubesc! Ferească-mă Dumnezeu. Tu ești puterea mea și eu sunt puterea ta și noi ne dăm putere unul celuilalt, adică asta e problema cea mare. Pentru că m-am atașat foarte mult de tine și iubesc foarte mult și să stau o săptămână, două sau cât vrea Dumnezeu, 3 până tu vei fi afară sau eu voi veni înapoi, pentru mine o să fie extrem de greu, pentru că eu te vreau doar pe tine. Știu, da, și eu tot doar pe tine te vreau. Dar o să-mi fie foarte greu dacă e, Doamne ferește, să fie eliminat, dar eu aici, sincer, nu mai am ce căuta dacă tu nu ești aici. Eu simt că mi-am îndeplinit scopul, te-am găsit, sunt foarte fericită și acum ce vrea Dumnezeu și putem să continuăm și afară, adică nu trebuie neapărat să filmăm în emisiune. Cum să, ce să nu putem? Nu putem, vom continua și afară. Vom continua și afară, pentru că fără tine nu pot. Te-am găsit acum și vreau să fiu numai cu tine, atâta tot, înțelegi? Și chiar dacă e să trebuie să fim optimiști, indiferent de situație. Și sunt convins că o să fie mâine cea mai grea zi, dar trebuie să fim foarte optimiști și să avem încredere unul în celălalt. Pentru că și dacă se întâmplă, Doamne ferește, repet, ca eu mâine să ies, te voi aștepta indiferent de situație. Și pentru tine poate o să fie greu, pentru că o să te gândești, oare ce fac, oare dacă mă duc în altă parte, pentru că e normal și crede-mă că m-am pus și în locul tău, cum ai vedea tu situația sau cum te-ai gândit, sau dacă te-ai gândit ce aș putea face. Și e greu. Jur, pentru mine, mâine e Știu, dar eu te vreau puternic, te vreau cu capul sus. Eu nu vreau. Da, păi când o să te întorci în casă, băieților, nu vreau să stai să-ți faci mii de gânduri, să stai să te îngropi în gânduri sau să fii trist sau să-ți fie frică sau ceva, pentru că totul va fi bine și chiar dacă este să pleci, îți repet, eu aici nu mai am ce căuta fără tine. Adică
nu știu ce rost are ca eu să fiu aici dacă tu nu ești cu mine, înțelegi? Sunt foarte multe, Giulia, crede-mă. Știu. Mă gândesc la foarte multe lucruri, dar contează că suntem bine și suntem din ce în ce mai bine. Și asta e tot ce contează și îmi doresc din tot sufletul meu ca noi să rămânem tot restul vieții împreună. Adică simt că ești ce trebuie din cap până în picioare. Și eu sunt la fel. O să fie totul bine. Te iubesc mult. Și eu. Te gândești la mine, nebunele? Te-ai îndrăgostit? Da, chiar m-am îndrăgostit. Ți-ai găsit o moldoveancă? Toată viața mea mi-a fost frică să mă îndrăgostit de o moldoveancă. Și uite că ai găsit o moldoveancă. Tipul, te iubesc. Mie mi-e foame, să știi. Mi-e și foame, și sete, și... Îți trece. În luna asta chiar am învățat foarte multe lucruri. Foarte multe lucruri. Și oricum, eu din exterior, eu știu, ți-am spus ce înseamnă o relație și știu, sunt 100% convins de mine. Pentru că știu ce vreau. Altfel nu făceam pasul ăsta, altfel poate veneam aici cu gândul, da, merg, îmi fac o relație, dacă ține, ține, dacă nu, nu. Dar tocmai că eu aici când am intrat, știam că sunt 100% cu trecutul 5 km în spatele meu, că nu mă mai interesează absolut deloc de trecutul meu sau de lucrurile pe care le-am făcut în trecut și am intrat cu inima deschisă, fără nicio barieră, fără să intru, domnule, n-am încredere în femei sau nu știu. Că am fost eu și m-am lăsat purtat de val până... Te-a adus valul la mine. M-a adus valul la tine, m-a adus. Dar oricum, ți-am spus, lucrurile astea sunt foarte frumoase. Și, dimpotrivă, aici se simt mult mai intens. Noi dacă eram afară, chiar dacă aveam oportunitatea să ne cunoaștem, poate nu mai eram într-o lună fix cum sunt convins, Da. cel puțin eu din partea mea, poate Cel nu... puțin eu mă gândesc la date-uri și la astea care l-am mai avut noi, date-ul afară, date-ul din casă, timpul care ne petrecem împreună, că avem ocazia să ne vedem în fiecare zi, știi? Adică... Acolo, cât de puțin, pe noi lucrurile astea ne atrag. Da. Pentru că ne fac să ne dorim din ce în ce mai mult. Și din orice punct de vedere se simt lucrurile astea. Pentru mine, în schimb, lucrurile au fost diferite. Eu n-am mai iubit niciodată, eu n-am mai fost într-o relație, adică n-am nici pic de experiență. Eu dacă vroiam să mă prefac că sunt atrasă de tine sau ceva, nici nu reușeam. Pentru că eu n-am mai trecut prin lucrurile astea, înțelegi? Eu poate puteam spune, da, îmi place, dar la un moment dat mi se scârbea așa, zicea, băi, și care e treaba, nu mai vreau nimic, lasă-mă în pace, pe mine, știi? Dar tocmai că te vreau din ce în ce mai mult și eu am vrut să te întreb lucrurile astea în prima săptămână, când ai avut prima relație, cum a fost, de ce n-ai avut o relație până la 20 de ani, pentru că aici la noi, în România... 21. Da, 21, puiule, iartă-mă. La noi aici, așa, de la 15-16 ani, hop, știi, relație, 17. Dar te-am văzut așa, că ești cu capul în nori și am stat să treacă o zi, 2, 3 și mi-am dat seama că nu ești gen la modul femeia aia experimentată care a avut 50 de bărbați și tot așa acum a venit și ea să se mărite. Capriciile iubirii. Dragilor, felicitări! Mă bucur tare mult pentru voi că sunteți bine, sunteți doi tineri frumoși și cred că, dacă rețin corect, primul cuplu din Casa Mireasa. Da, mulțumim frumos! Dar uite, mă gândeam, voi primul cuplu din Casa Mireasa și nu sunteți în top. Contează că suntem amândoi foarte bine, avem foarte mult timp la dispoziție din momentul de față să le demonstrăm oamenilor de fapt cine suntem, cât de mult ne iubim și cât de mult ne apreciem pe zi ce trece. Dar de ce credeți că telespectatorii nu cred atât de mult în cuplul vostru? Pentru că, o să fiu foarte sinceră, m-am uitat așa prin comentarii, să știți că sunt foarte multe comentarii drăguțe, oamenii v-au spus, la mulți ani, sunteți doi frumoși, caractere frumoase, dar foarte multe comentarii vorbesc despre falsitate, doi falși, nu transmit nimic, ferească Dumnezeu, ce penibil, ce teatru joacă Alexandru, mă rog, nu o să folosesc expresia pe care a folosit-o domnul, mă rog, vorbesc despre falsitatea voastră. De ce credeți că transmiteți falsitate? Să știți că fix acum mi-a venit în cap, Adrian a fost primul concurent care a părăsit această emisiune și dumneavoastră l-ați și întrebat ce cuplu ar susține. Într-adevăr, am fost singurul cuplu. Ne-a votat oarecum pe noi. Acum, Larisa, care a plecat, a avut de ales
dintre mine, Giulia, Emma, Alan, Daniela cu Darius și tot pe noi a mizat oarecum. Eu consider că suntem destul de autentici amândoi, facem în continuare ceea ce simțim și cu siguranță îi apreciem foarte mult și pe oamenii care sunt în exterior și nu au o părere tocmai bună despre noi, pentru că ne fac să fim din ce în ce mult mai puternici. Da, dar este o discrepanță. Cei care locuiesc cu voi în casă și, într-adevăr, știți că am eu curiozitatea asta, mereu îi întreb pe cei care pleacă ce cuplu ar susține în marea finală. Vă votează pe voi, majoritatea, inclusiv Alima. V-a votat pe voi, deși nu mai erați în relații tocmai bune. Dar totuși cei de acasă nu vă susțin. Nu ați mai fost în topul săptămânal? Da, am fost doar la începutul sezonului, din câte mi-aduc aminte, eu și Giulia. Da, pe locul 2, eu pe locul 3. Să știți că nu mi-am pus foarte multe întrebări de fapt, pe subiectul acesta, pentru că mă bucur atâta timp cât sunt aici, suntem amândoi. Nu știu, la un moment dat sunt convins că le vom arăta din ce în ce mai mult oamenilor cine suntem cu adevărat și că noi chiar ne iubim și ne-am găsit fix. Voi ați fost la un moment dat în topul săptămânal, nu? Și tu și Giulia, și v-ați făcut remarcați, dar ulterior totul s-a pierdut. Oare, nu știu, ați făcut voi ceva care să îi facă pe cei de acasă să nu mai vadă partea voastră frumoasă? Chiar nu știu, credeți-mă că nu știu. Ia să vedem ce mai spun telespectatorii. Între timp vreau să le rog pe invitate să vedem ce au să vă spună. Poate au... Știți, poate chiar partea asta în care menționați că nu... chiar dacă publicul vă acuză de falsitate, că pe voi nu vă, și voi susțineți că nu vă interesează într-adevăr premiul, că vă sunteți cei mai norocoși că v-ați întâlnit, poate fix partea aceasta le hrănește această insecuritate în ceea ce vă privește relația. Că, să fim sinceri, nu cred că este persoană căruia nu i-ar trebui niște bănuți în plus, sau mai ales la început de drum, dacă veți ajunge să vă căsătoriți. Și poate ar trebui să vă referiți și la suma aceasta de bani sau mai mult decât faptul că v-ați câștigat unul pe celălalt, în care să admiteți că v-ar ajuta. Ar aduce o doză de autenticitate din punctul meu de vedere. Cu siguranță, vă mulțumim. Credeți oare că faptul că voi ați fost primul cuplu făcut în casă și nu foarte târziu, destul de devreme, nici nu mai știu exact cât a durat, 2 săptămâni, poate să o fi... Eu doar întreb, îmi pun o întrebare mai mult retorică, nici nu știu dacă are răspuns. Oare s-or fi gândit cei de acasă că v-ați mișcat prea repede ca să bifați chestia asta, să fie repede, nu cumva să rămâneți fără cuplu, nu știu, sau poate doar pe unul dintre voi? Probabil că cei de acasă au impresia asta, dar noi știm că a fost chimia aia, a fost focul ăla de la început. Eu nu pot să falsific sentimentele care le-am față de el, pentru că n-am mai trecut prin lucrurile astea. Și știu și sunt sigură de ceea ce simt și sunt sigură de el și că vreau în viața mea. Dar tu ai pregătit ceva, Giuliei? Încă aștept și eu. Ești în pregătire? Da, eu încă aștept. De moment. Mai greu, da. Am înțeles. Ia uitați, dragilor, mai avem... separat ce? Mai avem un comentariu. Doamna Nicoleta Violeta spune că Giulia și Alexandru, doi falși, mi-au plăcut, dar se pare că și acum își arată adevăratul caracter. Nu știm exact. Probabil doamna Nicoleta a fost la un moment dat dezamăgită. Mai sunt comentarii legate de caracter. S-a văzut caracterul. Poate se referă la situația cu Alima? Da, probabil, da, de mine. Poate s-a referit și la situația pe care am avut-o eu cu Daniel. E posibil, e posibil. Da, consider în continuare că am greșit, dar până la urmă suntem oameni, suntem 2 copii din care învățăm zilnic. Oare se mai ceartă cineva voi că sunt aturile voastre ca și cuplu, spre deosebire de ceilalți? Adică cu ce vă deosebiți sau cum... Sunt foarte multe lucruri, credeți-mă. Inclusiv aseară am stat împreună cu Darius, Daniela, Alan, Emma. Noi suntem, nu știu, ne iubim mult mai mult, avem o atracție mult mai mare, lucrurile se simt altfel. Asta este fix părerea mea. Poate ei sunt cu totul de altă părere. Alexandru, v-am urmărit astăzi și la Mireasa și la un moment dat tu spuneai așa: doamna Simona, noi ne-am găsit, suntem bine, indiferent care va fi rezultatul, mă bucur că am întâlnit-o pe Giulia. Și e foarte corect, ai perfectă dreptate. Pe de altă parte, acest proiect, această emisiune implică competiția, implică un premiu în valoare de 40.000 de euro. Sunt foarte multe lucruri pentru care merită să luptați. Și aș vrea să vă întreb, cum vedeți voi această luptă a cuplurilor?
Nu știu, consider că nu mă lupt cu absolut nimeni. Chiar dacă suntem într-o competiție, contează să trecem amândoi prin această experiență, să trecem cu brio și la final să fim fericiți. Dar nu știu, adică... Asta vă dorim și noi, să fiți fericiți și să faceți față cu brio. Se simte chimia voastră și vă felicit, e o dinamică foarte frumoasă. Noi simțim aici că voi vă placeți foarte mult. Și să fiți autentici, că în primul rând e important să vă cunoașteți unul pe celălalt așa cum sunteți voi cu adevărat, că oricum gura lumii nu astupă. Dragilor, luăm pauză, revenim pentru ultima parte a ediției de astăzi cu concurenții care au jucat adevăr sau provocare și vreau să le spun și prietenilor de pe TikTok. A avut loc mai devreme un conflict în casa Mireasa. Alan, am înțeles că s-a certat, l-am auzit și noi în platou, țipa destul de tare, nu știm exact despre ce este vorba. Chiar în acest moment, dacă dați pe Antena Star, să vedeți imagini în timp real. Noi luăm pauză și revenim. Capriciile iubirii. Am revenit, dragilor. Suntem într-o formulă foarte interesantă. George, Dorian, Roxy, Marian, Diana, care este proaspăt reîntoarsă în casa Mireasa, care arată excepțional și a pus genuțe, extensii, zic bine, Diana? Sau credeam că mi s-a părut. Și, bineînțeles, Paula și doamna Melinda. Paula, te-ai ascuns acolo? Nu vrei să te vadă și prietenii noștri de pe TikTok? Aș vrea să mă vadă și prietena mea că a uitat de mine. Of, eu ți-am spus să vorbești cu prietena ta pe Antena Play. Dragilor, concurenții s-au jucat adevăr sau provocare. Haideți să vedem ce mai aflăm. Capriciile iubirii. Chiar și într-o săptămână tensionată, concurenții au găsit timp să se joace. E adevărat că ai făcut ce ai făcut doar ca să se... Ca să despartă Sebastian de Roxana, nu. Doar eu mă gândeam foarte departe la ce ai făcut, ce ai făcut la altceva. Nu? Reluăm întrebarea. Larisa, Adevăr. e adevărat că există în casa asta cineva care ți atrage atenția în momentul de față? Cu sincerit, așa. Adevăr. Provocare vrea. Așa mi-a zis mie. Crezi că noi doi vom fi împreună? Băi, era adevăr? Gen, e adevărat că... Că tu crezi că veți fi împreună? N-am cum să cred că da sau că nu. Fii asumată. În momentul de față, gen, ce ai... Nu am nimic, nu sunt nici cum. Sunt între. Ești neasumată. Este adevărat că te-a deranjat puțin, că a primit Dorian o scrisoare de la o admiratoare? Nu, chiar am Nici 10%? Nu m-a deranjat că a primit, pentru că el nu e răspunzător de faptele altor persoane, în primul rând. În al doilea rând, chiar m-am amuzat pentru că pe scări ieri sau alaltăieri când am primit eu scrisoarea, zicea și el: dar vreau și eu să primesc de la o admiratoare scrisoare. E adevărat că ți-a mai trecut un pic de Diana? Da. Este adevărat că o să lupți pentru a o cuceri pe Roxy? Păi e normal, adică... Nu normal, că stai așa pe balans. E adevărat că dacă ai avea ocazia, ai trece peste mine și ai interacționa. Gen, nu la modul peste prietenia noastră, sau gen, dacă ai avea ocazia, gen, să mă înlături pe mine de lângă ea și să, nu? Fă declarații lui Roxy. Nu pot să fac. Nu vreau declarații, nu vreau, că... Nu vreau. Nu simt să o fac, nu vreau. Home top 4. Top 4? Iau fizic sau gen... Da, fizic, hai. Roxy, Larisa și Giulia, da. Gen ca și interacțiuni. Și cu Giulia vorbesc și așa și gen... Și ca fizic? Tot așa. E adevărat că îți place de Liz? Nu? Nu. E adevărat că când ai așa mare încredere în Dorian? Încredere? Da. Ca să intri într-o cunoaștere cu el? Păi el nu vrea să intri într-o cunoaștere cu mine, despre ce vorbim? E adevărat că n-ai încredere în el? Nu, Paula, de câte zile ai lipsit în el? E adevărat că n-ai încredere în el? Care încredere? Ce încredere? Așa, de oricare fel.
Nu știu ce-a pățit Paula. Încredere gen de... Sau sunați voi să vină înapoi în emisiune, că văd că ai plecat tare. Te provoc să zici topul tău 3. Da, n-am top 3. Îți faci acum. Sebastian, Sebi și Sebastian și numele de familie, Ionuț. Fără Sebi, că de Sebi știm. Nu mai știu ce băieți mai avem. Păi, Alexandru, Darius, Alan, Daniel, Marian, George, Dorian. Păi ei 3. Păi ei 3? Ai venit afară de Sebi. Da, ei 3. Pune în ordine. 1, 2 și 3. Bine, Dorian, Marian, George. A zis așa, în ce ordine suntem pe canapea? Pe aia zic. Te provoc să zici de cine îți place. Da. Asumat. Acum pot să zic eu? Păi v-am zis că ea face locul meu. Păi nu, da, zi ei la ureche că zice ea. Nu vă zic, mai bine ies din joc decât să vă zic. Mai bine iese din competiție, mă, decât să vă zic. E într-o relație sau într-o cunoaștere? Nu zic. E singură. E adevărat că îți place și de altcineva în afară de Dorian sau doar de Dorian? Doar de Dorian. E adevărat că îți place încă îți place de Larisa? Păi dacă mi-a plăcut odată, de ce nu mi-ar mai place și acum? Adică, care ar fi diferența? Capriciile iubirii. Și ea spune, Marian, cât la sută ți-a trecut de Diana? 2%. Ai spus un pic sau puțin, nu? Da. Ce spui, Diana? Ești dezamăgită? Nu, că nu am fost aici și așa a simțit el să zic. Dar acum sunt aici și contează ce o să fac pe parcurs, cât sunt aici. Dar apropo de faptul că ai revenit, ai trimis la un moment dat 2 scrisori. Da. În prima scrisoare ai fost foarte încântată, ai dat de înțeles că îți dorești să revii în casa Mireasa pentru Marian, că îi împărtășești sentimentele. Da. Nici bine n-a ajuns scrisoarea, a doua zi, la 8-9, cât era ceasul, le-ai trimis mesaj colegilor mele că nu-ți mai dorești, că ești dezamăgită. Cum ți-a trecut acea dezamăgire? Am analizat foarte multe și totuși când am fost aici am simțit ceva, am simțit fluturaș când noi interacționam împreună și am decis să dau încă o șansă, 9-2, ca să descoperim ce a fost asta, dacă este bine, dacă nu, continuăm. Ai trecut peste faptul că Marian a interacționat și cu alte fete? Da, nu contează. Nu l-am văzut interesat atât de mult de ele și chiar este ok că a încercat să cunoască și alte fete, căci este aici și are tot dreptul să cunoască pe cineva. Dar dacă totuși nu a văzut nimic, nu a simțit și a vrut să mă vadă pe mine aici, sunt aici să încercăm ceva noi. Diana, eu mă bucur tare mult că ai revenit. L-am văzut pe Marian foarte emoționat în gala de astăzi. Avea lacrimi în ochi, efectiv îi tremura barba. Mă bucur tare mult pentru voi, dar uite, sunt convinsă că atât telespectatorii cât și prietenii mei de pe TikTok se întreabă, oare Diana a luat legătură cu fostul? Nu, deloc. Nu am fost contactat și nici nu am chef. Deci nu ai luat legătura cu fostul tău iubit, chiar dacă tu, în momentul în care ai decis că nu te mai regăsești în casa Mireasa, nu, deci acea poveste a fost inventată și nu am nicio legătură cu el și nici nu vreau, că acel subiect a fost închis încă în luna aprilie și cam asta este totul. Eu sunt gata să merg mai departe și acum, în moment, să-l cunosc pe Marian. Deci semnul ăla pe care l-ai făcut atunci lui Marian era că, băi, inventezi ceva, nu te-ai prins? Da, și eu în moment a zis că, da, eu te-am înțeles și apoi am întrebat, totuși ai înțeles? Și a zis, nu, am înțeles. Dar ce facem cu afacerea? Că și afacerea pentru tine a fost o problemă. De la început, când am ajuns, încă luni eu tot am făcut, tot am rezolvat și nu mai am nicio problemă și am zis mamei mele că dacă o să fie să rezolve singură, că vreau să mă bazez acum aici și să nu mă îngrijoresc atât de mult. Deci subiectul ăsta este închis pentru mine. Doamne ajută, mă bucur tare mult. Dorian, te-ai uitat așa la mine și mi-ai dat senzația că și tu ai avut curiozitățile acestea. Nu, am văzut că Da.
Ok. Bine. Deci voi sunteți foarte atenți, vă interesează partea asta de TikTok, da? Da. Care a fost scopul acelei întrebări pe care i-ai adresat-o lui Roxy? Dacă tu crezi că noi doi o să fim împreună. Dacă ai putea, întâi spunem scopul și după aia mai am o întrebare cu corolar, așa. Zi. Nu știu, pur și simplu am dat o întrebare, trebuia să zic ceva și am zis ce mi-a trecut prin cap. Dacă ai putea să reformulezi această întrebare, ar suna altfel? Nu. Nu? Nu, am spus ce am gândit atunci. Ar putea să sune, de exemplu, Roxana, tu ți-ai dori să fii într-o relație cu mine? Pe o scară de la 1 la 10, cât ți-ai dori să fii cu mine? Dar nu are sens. Adică am pus o întrebare doar ca să fie. Are sens. Și haideți să ne jucăm și noi adevăr sau Voiam proces. și eu să o provoc pe doamna Melinda la adevăr și sau provocare, că erați acolo și n-am văzut. Andreea, zic să profităm de timp, mai avem mai puțin de 2 minute, așa adevăr că vă sau invit. provocare, doamna Melinda? Adevăr. Care considerați dumneavoastră că este cuplul cu cele mai mari șanse să rămână împreună până la adânci bătrâneți la momentul actual? Păi, eu zic că fiul meu și cu Daniela, dacă e așa. Chiar credeți? Păi eu ei sunt la început. Acum, așa cred. Asta doar timpul. Bine, și mai cred și în Alexandru și Giulia, ceea ce văd acum. Pe parcurs nu știu. Și ce mamă nu și-ar dori ca fiul să aibă o relație de durată și să fie bine? Acum, dumneavoastră, e normal să credeți. Să vedem Paula. Păi, eu am adresat o întrebare, acum aștept pe Roxy să-mi răspundă. Tu îți dorești o relație cu Dorian? Da. Ok. Petra? Ce ai face pentru a intra în relație cu Dorian? În primul rând, aș lucra la mine și aș face în așa fel încât să nu mai existe bariere. Ce anume ai lucrat la tine? Pe partea de comunicare. Consider că nu comunici eficient? Destul de deschis, probabil, pe partea sentimentală. Mai am și eu una. Dorian, provocare. Pe o scară de la provocare, sunt pe Roxy, dacă vrei provocare. Dar s-ar putea să fie cam mare provocarea pentru cât poți tu să duci acum, sau cât vrei tu să duci. De-aia vreau să aflu și scurt. Pe o scară de la 1 la 10, cât de mult îți dorești să fii cu Roxy într-o relație? În momentul de față, cred că 0. Nu pot să cred. Dragilor, cu această informație încheiem ediția de astăzi. E un răspuns care ne-a surprins. Vă spun sincer, s-a lăsat o liniște aici, dar ce să fac, vorbesc eu. Vreau să le mulțumesc invitatelor din această seară, bineînțeles și concurenților pentru deschidere și pentru curajul de a fi sinceri. Vreau să le mulțumesc și telespectatorilor că sunt în număr atât de mare alături de noi, atât pe Antena Stars, cât și aici, pe TikTok. Dragilor, ne vedem luni tot la aceeași oră, la ora 19, așa că un weekend minunat, rămâneți pe Antena Stars.